Bună ziua și bine v-am găsit la încă un episod din sufrageria Vibe Streamers. Eugen Vrabie sunt eu, iar acum urmează să prezint artistul. Fiți atenți, vă rog frumos, Alexandra Crescu. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Da? Mai pot fi amuzant încă o dată? O să-ți iasă. A, da? Perfect, bun. Alexandra Crescu Bună! este... Ai puțină răbdare, te rog frumos. Este o artistă care s-a făcut remarcată în anul 2008 la concursul televizat Megastar. De atunci a fost apreciată de oamenii din industria muzicală. Așa. Să zicem. A avut colaborări muzicale cu marea majoritate a artiștilor consacrați din România, cum ar fi 2 puncte, liniuță, Ștefan Bănică, Direcția 5, Proconsul, Paula Selling, Mihai Mărgineanu, Marius Nedelcu, de la Accent, unde eram? Știți. Aici, Vama, etc. În 2012 a Aoleu, nu participat cred că citești la toată Vocea României. Apoi, în 2017, 5 ani mai târziu, la X Factor. A făcut foarte multe lucruri până acum Alexandra Crescu și sigur nu s-a oprit, a venit la noi în Vibe Streamers să stăm un pic de vorbă și să ne încânte cu vocea ei absolut superbă. Și când am auzit-o prima oară, voiam să-i sugerez să încerce și voice acting, pentru că mi se părea mie că ar da foarte bine în filme. Și după aia mă uit pe descriere. A avut colaborări cu Teatrul Național de Operetă și Muzical Ion Dacinean în spectacolele Rebecca și Romeo și Julieta. A avut rol principal. Atât a putut, ne pare rău. În 2019 a lansat piesa Luna sub labelul Voices Media, a dublat vocea lui Jasmine din filmul muzical Aladdin în regia lui Guy Ritchie. Acela cu Will Smith. Da. Mi-a plăcut. Și Nu mai știam mie- să-mi placă. Bine, mie îmi place foarte mult Guy Smith. Ritchie Ok. și deloc Will Smith, Nu-ți place dar pentru Will Guy Ritchie am vrut să mă uit la film și m-am uitat. În prezent face parte din trupa The Americas, condusă de pianistul Cristian Aurelian Gheorghe și ar trebui să, puncte de suspensie, vei afla tu mai târziu. Ia un pic să îmi las telefonul. Așa, bună Alexandra, Bună! bine ai venit aici în Vibe Streamers, episodul X, o să completăm la montaj. Cred că e 6 sau 7, nu mai țin minte. Alexandru, ai notat pe undeva? Eu mi-am notat aici pe foaie 6, dar nu mai știu de când am început. Ideea este că... Bine v-am găsit. Bine te-am găsit, într-adevăr, și bine am găsit și pe ei, cei care sunt live acum și cei care se vor uita ulterior la clipul de astăzi. Tu ai ales 11 piese de cântat. Sper să Îmi fac place față. că vei face, sunt sigur că vei face. Nu. Haide, nu. Așa, pentru că am auzit repetițiile și sună excepțional. Cel puțin la repetiții să Ești vedem un drăguț, îți exact mulțumesc. cum se va descurca pe live, dar sunt sigur că nu va avea emoții pentru că Ei, ba face da. asta de foarte mult timp. Nu contează emoțiile. Știi care e faza cu artiștii? Indiferent că au 5 ani sau 500 de ani experiență, tot vor spune, nu, că sunt foarte emoționat. Voi spuneți chestia asta ca să, în cazul în care vă scapă cumva din neatenție vocea, să spun, nu, că emoțiile? Sau de ce? Nu, unii chiar au emoții și de-alea nasoale. Vezi cum s-a exclus, da? Și Unii nu ea. Eu am tot timpul, deci tot timpul am emoții, adică nu există nici un moment în care să rească să cânt și să n-am emoții. Dar asta e bine, înseamnă că îți pasă. Adică sunt emoții bune. Îmi pasă pentru că vreau să iasă bine, știi? Ok. Adică îmi place ceea ce fac și vreau să iasă bine, să iasă frumos, Da. să simtă omul de lângă mine, da? Mă, Să te ce aplaude drăguț. lumea la final, practic. Da. Nu că mai sunt și unii care aplaudă așa, da, bine, ok, nu vreau Mulțumim, asta. următorul. Da, next. Thank you, next. Dar sunt și unii care nu simt absolut nimic și zic, băi, eu nu știu, eu n-am nicio emoție. Eu nu cred asta, nu. Nu e, fac pe grozavi. Pe bune? Da. N-ai cum să nu ai emoții. Păi nu mai ești om dacă n-ai emoții. Cum Păi, e nu, asta? exact. Sau înseamnă că efectiv nu-ți pasă și ești roboțel. Asta e grav. Da, o fi Robocop deghizat cu autotune în... Sau vreun alien, ceva sau care e... că tot se discută despre extraterestri. Da, frate, oare e pe bune? Da. Așteptam de mult faza asta. Da, și eu aștept de vreo 5 ani cel puțin de când am început să citesc mai mult despre subiect. Trebuie să fie extraterestri printre noi. Ți s-ar părea corect dacă există într-adevăr extraterestri printre noi, adică printre noi pe pământ, Da. să fie talentați și să ia locul oamenilor în concerte? Adică, Wow, ce practic, întrebare să avem la Sala Palatului concert cu, Păi, nu știu, de unde știi că nu se întâmplă deja? pam, Știi pam, ce pam, zic? pam. Din ăștia care sunt foarte Corect. mari și așa, de unde știm noi că nu sunt... Este vreun artist Something din România care ți se pare ție inuman de bun? inuman de bun? Adică ar putea fi un extraterestru?
Eu cred că fiecare artist care este consacrat și Dă-mi un nume. vrea nume. Să spun de cine îmi place mie, Da. da? Ca să fim așa. Da, Mie îmi place foarte mult cum cântă Nico. ok, Așa, mi-a plăcut dintotdeauna Nico și am fost fana ei. da. Luminița Angel. Da. După cum observ, eu sunt garda mai veche puțin, dacă Old se school. poate zice Da. așa, mai old school. Și au mai fost, Laura Stoica mi-a plăcut. Ok, super. Da. Și îmi place în continuare, cânt piese de la ea, așa. Cine ar mai fi? Aura Urzicianu, Anca Parghel. Da, ok. Aura Urzicianu pot să spui că a fost e extraterestru. Cred că da, nu cred că nu. Cred că a venit în vizită, a văzut că a strâns un număr X de fani și a zis, băi, eu mai rămân aici că sunt simpatici oamenii aceștia. Ea chiar da. Ea, despre ea e vorba. Deci Ea nu e din lumea asta, clar. Rămâne la Aura Urzicianu, ceea ce este ok. Spune-mi, Alexandra, te rog frumos, cum este să te trezești în fiecare dimineață și să știi că ești mai talentată decât, nu știu, să zicem, 7 miliarde de oameni? Adică tu te trezești așa și începi să cânti cum era în Albă ca zăpada? Nu e Se chiar strâng așa. păsărele, stai la casă sau la bloc? La bloc stau. Și vin păsărelele la geam și cântați împreună, Nu, hai să spun căprioarele? cum e la mine. Nu. Eu am o pisică și un aricel. Pisica mea de câte ori încep să cânt, vine la mine și se uită așa. Ok. What the fuck? Da, what is this? Ce What is faci? A this? nebunit iar asta. Aoleu. Și o văd efectiv cum dă ochii pe spate și pleacă. Face aoleu, și a plecat, știi? Deci nu e ca în filme, chiar nu e. Așa. Și Ariciul ce spune? Aricelul e puțin bolnăvior acum, e bătrânel sărăcuțul Așa. de el. El e cu minte, e Ce înseamnă pașnic. bătrân la Arici? Păi, aricei trăiesc în jur de 4-5 ani. Ok. Deci, Și el are 4 am ani înțeles. deja. Da, ok. E bătrânel, are și artroză și e pe tratament. Dacă nu sunt prea indiscret, cum ai ajuns să ai un Arici? L-am adoptat. De unde? De la cineva care nu mai putea să aibă grijă de Deci el. cineva a avut un Arici Da. înainte. Da. Ok. Arici Cum? african, stai să ne înțelegem. Iartă-mă, cum? Care e diferența în primul rând? Ariciul african este adus din Africa și este transformat în pet, este mult mai mic decât ariciul nostru european, Așa. care e cam așa. Da, Ariciul nostru european și Da. al meu e cam așa. da. Ciudat. Adică, da. Aricii europeni, sălbatici, trăiesc doar în natură, nu ai cum să-i ții în captivitate, pentru că nu e normal și e interzis prin lege să-i ții în captivitate. Ok, nu știam asta. Și cel african e ok să... I-a dus din Africa, bănuiesc, nu știu exact cum a fost linia... Și cu ce se hrănește? N-ai arborele genealogic. Nu, e destul de complicat cu asta. Așa. Ei, în mod normal, cu insecte, au niște viermișori speciali care... Dar noi, așa, ținându-i ca pet, le dăm bobițe de pisici din alea. Burger? Ceva de genul. Boabe de pisici, ok. Burger, pe românește, Am da. înțeles. Da. Și cum se înțelege cu pisica? Foarte bine. Da? Beluța îl iubește maxim, e Și fascinată. Și el e pașnic, o acceptă, o miroase. O acceptă. Și cum da, se înțeleg? da. Se înțeleg bine. Ea îl iubește și el o acceptă. Da, asta Perfect. e relația. Relația perfectă. Am Relația înțeles. perfectă, da. Dacă ar fi să-ți schimbi superputerea, Alexandra, cu ce ți-ai schimba-o? Păi dacă aș avea o superputere... Este superputere. Faptul că atunci când deschizi gura, toată lumea se uită la tine, este o superputere. Asta e bună. Asta e, o să o iau cu mine. Te rog. Dacă ar fi să-mi schimb superputerea asta, da? Ce aș face eu? Poate că aș încerca... Deci, superputerea mea ar fi să fac oamenii să iubească mai mult. Mi-aș dori chestia asta. Ok, și cum crezi? Păi da, tu practic faci deja asta. Da? Prin concertele tale, prin interpretările tale. La final, oamenii simt o doză mai mare de iubire pentru că se elimină niște hormoni acolo când asculti ceva ce-ți mi-aș place. dori pur și simplu să le schimb inimile celor care, într-adevăr, Fă-te nu au nicio chirurg. treabă. Păi, ok, asta e o idee bună. Da, ok. Tu vrei printr-o atingere, cum era regele Da. acela din nu mai știu Păi ce... superputere, să fac piu și ok. să... Crezi că ai să se abuzat de transforme. asta? Da. Ok. Da. Bun, și atunci să revenim la superputerea ta. Ai abuzat vreodată de superputerea ta? Eu sper că nu, Adică, acum nu știu. să zicem că te-a oprit, ai carnet? Da. Te-a oprit vreodată un polițist sau o polițistă, nu contează, și Aha. cu superputerea cu care ai fost înzestrat, ai scăpat de ceva? N-am fost pusă până în momentul ăsta. Eu conduc de vreo 5 ani. Ok. Și îți spun sincer că nu m-a oprit niciodată poliția decât Ok. o singură dată pentru că am rămas blocată la Dristor în intersecție. Asta era în Nu pandemie. e mare lucru, da. Și În pandemie, n-aveam practic, masca. n-ai deranjat pe nimeni. Da, nu, era polițistul acolo și eu n-aveam masca, dar eram singură în mașină, nu era nimeni. Da. Și m-a oprit și mi-a zis, domnișoară, n-aveți mască, dar eu blocasem de fapt intersecția. Și era,
ok. Da, știți că sunt sigur. Haideți, mergeți, dați mai. M-a luat la Ok. mișto cum ar veni, Da, știi? da. Dar eu am halit-o, adică eram acolo, am zis, mamă. Păi era prima oară, probabil și asta te-a făcut să te pierzi un M-am pic. blocat puțin, da. Cum a fost pandemia pentru tine? Nasoală rău. Nasoală. E trist, adică presupun că e trist pentru un artist să nu aibă acces la public. E foarte trist. E foarte trist, pentru că, știi, când ești acolo cu oamenii și le cânti și primești o energie din partea lor, chiar dacă le place ce aud, chiar dacă nu, o primești. Așa, da. Și când e energia aia bună, te hrănești cu ea și te ajută să mergi mai departe, Să mergi la repetiții, Faci- să mai exact. cauți încă un eveniment și așa mai departe. Exact. Ei, în pandemie n-a fost așa, Cât a timp fost ai un stat blocaj. degeaba, efectiv? Nu pot să spun că am stat degeaba, că am Fără făcut și eu evenimente, streaming hai să o luăm la așa. un... Asta e tare. Pe Twitch chiar am încercat să Ok. fac chestia asta și a mers destul de ok. Dar trebuia să stau foarte mult și nu mai puteam. Deja nu mai suportam să stau să cânt pe un scaun atâta timp și să... Dar a fost drăguț, a fost interesant. Probabil că mă apucasem undeva în iarnă, noiembrie, cam așa. Ok, Că trebuie noiembrie să-mi iau un calculator 2020. bun. Exact. Aha. A trebuit să-mi iau un calculator bun, să fac niște investiții. Deja nu se mai găseau camere, toată lumea cumpăra Păi, tot în prostie. A bubuit industria de video cea de la noi din țară. Da, bravo. Și a durat puțin până m-am așa, știi? A fost interesant. Dar regăsirea Câteva luni am cu stat. fanii pe internet, zici că a fost bună, După ți-a prit. pandemie, da, a fost foarte drăguț. Nu, chestia este că mai mult cei din străinătate au chestia asta cu Twitch-ul și urmăresc și sunt pe streaming Da, și da, da. donează, am primit și bani pentru asta. Super adică tare. e ok. A fost ok. Dar tot live-ul... Nu, e un face-to-face. înlocuitor. Știi? Nu mănânci zahăr, mănânci chestii Da. din aia care nu mai știu cum se numește. Stevie. Da, așa, cum îi stevie, că stevia e. Așa, da, e bine. Deci te-ai descurcat, ai trecut peste. zice. Da. Ai avut emoții mai mari la primul eveniment de după? Primul eveniment, mi-am amintesc și acum, după, nu trecuse 100% pandemia, dar a fost pe 4 iulie, chiar la Berăria 2021. Exact, pe Da, terasă. deci era ok. Înțelesesem cu toții ce înseamnă COVID-ul și ce înseamnă pandemia. Aoleu, ok. zici că era prima dată când am urcat pe scenă, eram, Doamne, oare mai pot să cânt întrebare proastă, că eu cântasem în tot timpul ăsta, știi? Dar s-au întâmplat tot felul de transformări, așa, și psihic, și la nivel psihologic, muscular, nici nu știu cum să spun. Este o fost schimbare ciudățel. foarte mare, într-adevăr, pentru că noi suntem ființe sociabile și sociale în același timp și avem nevoie de împreunarea cu Chestia asta, oamenii, da. știi, pe stradă, să dai de cineva, să mai vorbești, să mai... Și e tristuț când stai singur acolo în baraca ta. Unii oameni s-au schimbat foarte tare după Da. tot episodul ăsta și s-a văzut. E dureros, dar unii au și murit, să zicem, mersi că n-am murit. Da, într-adevăr, s-au întâmplat tot felul de lucruri Ciudate. negative, dar în același timp a evoluat și industria, nu e ca și cum ne-am dorit cu toții să se întâmple pandemia aceasta, dar a fost un pas, Ne-am de fapt un reinventat. salt. Exact, da, ne-am reinventat. Tu ai început să cânti pe internet, alții și-au găsit tot felul de preocupări. Ai început să gătești sau ceva? Eu găteam și înainte. Problema la mine este că nu am timp să gătesc. Ah, ok. Găteam și înainte, nu m-am omorât, să zic așa, dar da, mai și găteam, mai Bun. și stăteam. Avem aici o bucătărie și Alex ne întreabă dacă schimbăm. După ce cântă Alexandra, dacă mai are energie, care e mâncarea preferată pe care o să o gătești? Eu sunt cu ciorba. Ciorbele sunt viața Ok. mea. Nu De e... care? De oricare, nu contează. Preferată trebuie să ai. Ciorba de burtă? Nu. Ciorba aia de pui, cum se face la țară, eu sunt moldoveancă, știi? Așa. Și la mine... A la grechia aia la de pui cu Bacău, smântână sau cum e? Fără, așa, cu borș, cu tot felul de buruieni, leuștean, Așa. ceapă verde și să fie așa acră și Să cu un ardei să te iute. trezească, Mamă, indiferent foame, ce dacă... mi-ați făcut. Am înțeles. Indiferent cât ai petrecut cu o seară înainte, te trezește. Da. Mănânci o ciorbă din aia, ești liniștit, simți că trăiești cu ciorba aia, chiar. Ajută cumva la gât? Păi da, sigur. Dacă e caldă și nu fierbinte, ajută. Orice trebuie să- lichid cald ajută. Ok. Să nu fie fierbinte. Când ne doare gâtul, nu bem fierbinte, bem cald. Nu, exclus fierbinte. Rece cald. bem vreodată? Nu, singura chestie care o mănânc rece e înghețată.
Dar de băut rece nu. Și culmea n-am nimic de la înghețată. Deci pot să mănânc o tonă, că n-am nimic. Dacă beau apă rece, în secunda 2 mă ustură gâtul și gata. Dar de ce? Nu știu care. De la cap, cred că, probabil. Probabil, da. Totul pleacă de la cap. Exact. Hai să plecăm și noi muzical de undeva sau către ceva, dacă vrei să ne îndreptăm. Îmi place că Alexandra a ales un artist facil și o piesă lejeră, anume Mariah Carey, Hero. Cum te gândești tu să începi cu Mariah Carey, care are una dintre cele mai puternice voci și cele mai complexe voci? Ce ai zis? Adică ce a fost în capul tău? Am zis să încep cu o piesă lentă, că eu așa fac tot timpul. Adică nu contează că e de la cine e. Că e Dita mai Mariah Carey. Păi e Dita mai. Și a și compus foarte frumos. Piesa asta e compusă de ea. Da? Adică Okay. E un challenge de fiecare dată când o cânt. Și mie îmi place să te provoci. Da, sunt masochistă. Asta e bine. E bine pentru că asta te ajută să evoluezi. Da. Bun, ne delectăm și noi cu Mariah Carey. Sper să vă placă. Piesa Hero, interpretată de Alexandra Crescu în Vibe Streamers. There's a hero if you look inside your heart. You don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you search into your soul, and the sorrow that you know will melt away. And then the hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you finally see the truth that a hero lies in you. It's a long road when you face this world alone. No one reaches out a hand for you to hold. You can find love if you search within yourself, and that emptiness you felt will disappear. Yes, and then the hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you finally see the truth that a hero lies in you. Now don't let anyone tear them away. Oh Lord, there will be tomorrow. In time you'll find a way. Yes, and then the hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. And when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you finally see the truth that a hero lies in you. That a hero lies in
Alexandra, cred că am rezolvat o problemă pentru ciorba pe care o aveam, despre care discutam mai devreme. Am găsit o găină pe pielea mea. O găină. Zice... Vai, deci nici nu vrei să știi. Asta este cea mai mare satisfacție pe care o are un artist, știi? Hero, Alexandra Crescu, am ascultat acum un Vibe Streamers, piesă interpretată în original de Mariah Carey, dar ce mai contează? Nemaipomenit. Mi-a plăcut foarte mult. Acum îți dai seama că standardul e aici și următoarele trebuie să fie cel puțin peste. Hai, sper. O să fie nemaipomenit. Abia aștept să ascultăm și următoarele piese. Am o întrebare pentru tine. Tu ești artist de meserie, ești cântăresc de meserie. Da, cam asta Ce înseamnă asta pentru omul de rând? Adică ce înseamnă asta pentru tine e explicat pentru omul de rând, care se trezește la 6 dimineața, își face cafeaua, mănâncă, se îmbracă, se spală, înjură în autobuz că trebuie să ajungă acolo sau în trafic și așa mai departe. Păi, e simplu. Viața mea este ca unui atlet. Așa. Sportiv. Spune de performanță. De performanță. Așa, da. Da, corect. Da, este foarte important să am mare grijă de mine, pentru că instrumentul meu face parte din mine. Și dacă nu am grijă de el... Ți-ai asigurat vocea? Nu. Viața o am asigurat. Asta e ok. Dar nu te-ai gândit niciodată să-ți asiguri vocea? Nu, nici nu știu cum se face chestia asta. Habar n-am. Presupun că tot la o companie de asigurări te duci și... Da, eu n-am înțeles niciodată. Ok, îți faci o asigurare pentru ceva. Și ce se întâmplă? Primești bani dacă nu mai funcționează lucrul îți pierzi vocea... Ferească Dumnezeu. Da, categoric, ferească Dumnezeu. Așa? Dacă îți pierzi vocea, ești plătit de asigurare cu polița pe care tu ai încheiat-o. Să zicem, ți-ai încheiat o poliță de 1.000.000 de euro pentru vocea ta. Okay. Și tu plătești lunar X sumă de bani. O să fie mult, pentru că suma pe care o vei primi e mare, categoric. Da. Și tu zicem, în 5 ani, tu răgușești și ai o perioadă în care efectiv nu mai poți cânta. Atunci compania de asigurări te plătește, adică îți dă banii. Da, nu e rău. Da, știi cum e asta? Să te aștepți la rău. Păi da, vezi să o gândești așa, un pic pesimist. Nu e vorba, e bine să fii realist. Mai ales, cum ai spus și tu, este modalitatea prin care tu faci bani, este cu instrumentul tău care înseamnă corzile vocale. Exact. Se poate întâmpla orice. Am și trecut prin multe chestii. Uite, vezi, poți face exces de înghețată. Și la final bei și un pahar de apă rece. Și da. Că ți era cald de la ta înghețată. Eu știu de ce ai bea rece după înghețată și îți pierzi vocea. Ai nevoie să apelezi la polița de asigurare. Vesticii se gândesc foarte mult la chestia asta și apelează. Noi încă ne gândim, dar de ce să fiu pesimist? Uite cum ai spus și tu. Da. Nu, e bine să fii realist. Se poate întâmpla orice. Se poate, bineînțeles. Se poate întâmpla orice. Și cu asigurările de viață. Azi ești, mâine nu mai ești. Da. Și polița trebuie plătită cumva. Bun, revenind la cântatul drept meserie. Te trezești nu ca omul normal, te trezești mai târziu, că doar ești vedetă. Mai târziu, da. Nu mă consider, Doamne, vedetă. Nu. Mă trezesc puțin mai târziu, adică trebuie să am minim 8 ore de somn. Corect. Ca să pot să indiferent când începe somnul. Da. Okay. Indiferent. Poate să înceapă la 6 dimineața și să mă trezesc... La 2 după amiază. 4. 4? Da. Ok, bun. Cam așa. După un eveniment mai greu sau mai lung sau așa, corpul meu știe exact că trebuie să doarmă ca să se refacă, știi? Trebuie să am mare grijă să nu forțez, să nu fumez. Ok, ai fumat vreodată? Nu, am încercat, cred că prin facultate așa, dar nu mi-a plăcut absolut deloc. Da, de ce? Mi s-a părut, frate, care-i șmecheria? Eram așa, dai bine în poze. Asta? Dai bine în poze. Pentru că ai văzut că oamenii de obicei care nu fumează stau așa în poze. Știi? Pe când dacă fumezi, stai așa în poze. Se vede diferit, e altceva. Da? Mie nu mi se pare. Mi se pare o risipă totală de bani și de sănătate. Și de sănătate. Pe bune. Da. Și oricum mie mi s-a spus de la început, dacă vrei să cânti, nu fumezi. Da, corect. Ok. Dacă vrei să nu mai cânti, fumează. Fumează mai, că nu-i problemă. Deci... Ok, ce s-a întâmplat? E de bine cu țigările, au și fumătorii din... Nu mai vorbim despre asta, că nu vrem să-i alungăm. Ok, da. Bun. Te trezești când vrei tu, ai grijă să nu mănânci rece, trebuie să ții o alimentație specială sau ceva? Nu neapărat. Pot să mănânc tot ce vreau. Ideea este să am grijă să nu facă reflux.
Ok, da, se poate întâmpla asta și te reflux afectează. gastric. Da, când ai arsuri și Da. se deschide ceva aici, nu se mai închide sub papa. Noaptea se întâmplă chestia Da. asta, urcă acidul Da. și chestia asta afectează corzile. Și în timp poți să faci edem, e nasol. Da, nu e bine. Deci, Irită mucoasa. mănânci ok, bun. Altceva, ce mai este special? Mă antrenez zilnic. Și fizic, exerciții fizice, Pentru ce? pentru întreținerea, cum să spun eu, Să ai pentru tonus? da, ok, exact, pentru tonus. Că eu sunt foarte energică și îmi place să fiu cu oamenii acolo când sunt la eveniment, să dansez cu ei, să fiu... Titirez, mi se pare normal. exact, ceva de genul. Și dacă m-aș duce între ei să n-ar Următoarea mai fi fan piesă? deloc. Da. Și am zis, nu frate, trebuie să fac mișcare ca să pot să fiu... Ești genul care se zbenguie pe scenă, Da. să înțeleg. Ok, nu stai. Zbengui. Nu pot să stau, n-am stare, nu. Deci sport și bineînțeles rutina zilnică, stretching-ul vocal, care este foarte important. Mai văzut cu tubul ăla? Chestia aia. Are un fel de tub de Darth Vader prin care suflă, un fel de narghilea, dacă vrei așa. Da, toată lumea zice asta. Ah, ok. Bine, unii mai zic că mă droghez, dar nu e cazul. Nu putem vorbi despre asta acum. Dar suflă într-o... Nu e lângă tine, nu e lângă tine. E în partea alta. Se numește Dr. Vox. Este o Dr. sticluță... Vox. Da. Ok. Este inventată de un medic turc. Așa. Foarte tare medicul ăsta este ceva. Ok. Uite, Da, așa. da. Mi-a adus-o Alex să vă arăt. Ea arată cam așa. Ok. Și eu practic pun apă, da? Da. Și suflu. Nu știu dacă se aude. Se aude. Chestia este că vibrația apei ajută musculatura corzilor. Ok. O relaxează și o face să vibreze în mod optim, adică în modul ei natural, vibrația Ok. naturală. O pune rezistență suficientă Da. apa încât să nu Da. streseze corzile vocale. Practic asta e Exact. mișcarea. Ok. Exact. Ok, Asta tare. se întâmplă. Mișto. Și sunt fel de Și faci în fiecare zi exerciții. cu Da. acest doctor, cum ai Vox. spus? Dr. Vox. Ok. Da. Faci în fiecare zi și cât durează? Eu acum, spre exemplu, fac dimineața când mă trezesc și seara, dacă nu am eveniment sau cântare sau ceva, orice. Dacă vreau să studiez, îmi iau 20 de minute să pot să mă încălzesc, jumătate de oră, depinde cât am nevoie. Fac diverse exerciții și totul e ok. Bun. Este obligatoriu să ne încălzim vocea înainte să trecem la acțiune? Da. De ce? Da, pentru că practic ajuți musculatura, nu o bruschezi. Gata, intri la atac și mori după Că ai 3 făcut minute. tu comparații, ai făcut analogia cu atleții, cu profesioniștii. Da, Un e atlet musai. nu se ridică din pat, se pune pe pistă și îi dă tati cu 200 la oră. Sigur că niciodată nu o să Face fac și el asta. încălzirea exact cum faci și tu așa. Ok. Da, e Bun. musai. Și fac și răcire pe lângă. Cum Adică adică? Stai, asta stretching-ul ce e? după cântat, trebuie să faci stretching-ul de relaxare, pentru că corzile practic rămân în tensiunea aia, cu adrenalină, cu Ok. asta, știi? Și tu trebuie să le relaxezi, ca să nu te trezești a doua zi răgușit Și să tot poți cu să... acest doctor? Tot cu dispozitivul. E același tip de exercițiu și la final și la început? Ok, bun. Deci pur și La simplu început poți să faci mai X2 multe. ceea ce faci. Exact. Tare. Hai să trecem la următoarea piesă. Patti LaBelle, Lady Marmalade. Da, asta e o piesă foarte drăguță. Este la fel ca prima. Îți place... Adică nu, e o piesă foarte bună. Mie îmi place playlistul pe care l-a ales Alexandra foarte mult pentru că este divers. Vei asculta și tu până la final și te va surprinde. Lady Marmalade, ok. Acum în Vibe Streamers, Alexandra Cresu. Oh yeah. All right now. Hey sister, go, sister, soul, sister, go. Hey sister. Hey sister, go, sister, soul, sister, go, sister. He met Marmalade down in old New Orleans, stranded a stop on the street. He said, hello, hey Joe, you wanna give it a go? Ooh, giddy, giddy, yeah, da, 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 da. Giddy, giddy, yeah, here and mocha chocolate, yeah, yeah. Creole lady Marmalade. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Ooh. He said in a room, why was she freshened up? That boy drank all her magnolia wine. On the black satin sheet, oh, I swear it started afraid. Giddy, giddy, yeah, yeah, da, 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 da.
coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Yeah. Ooh. Oh yeah. Ooh. Ooh. Hey. Hey, hey, hey. Touch of my skin, feel the silky smooth. The color of cafe only made a beast inside roll until it cry. More, more, more. Now he's back home doing 9 to 5, living his grave land of life. But when he turn off sleep, oh, memories meet. More, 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 more. Kitty, kitty, yeah, yeah, da, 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 da. Kitty, kitty, yeah, yeah, in, oh, mocha chocolate, yeah, yeah. Creole lady marmalade. That's right. Voulez-vous coucher Ooh, avec yeah. Kitty, kitty, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Oh, kitty, kitty, yeah, yeah, da, da. Marmalade. Wow, ce repede a fost asta, am uitat că e așa repede. Stai că mi-ai luat mie vocea. Mi-ai luat mie vocea. Superb! Lady Marmalade, Alexandra Crescu, am ascultat acum în Vibe Streamers. Alexandru este... Mulțumesc. Ești ok, Alex? Ridică-te de pe podea. Stai liniștit. Îți dai seama cum sună chestiunea aceasta cu band în spate. Oh, da, păi eu am bandul meu, știi, Păi, că ți-am zis. Da. Trupa Americas se numește, The Americas sau nu știu cum să zice. The Eu știi că Americas. aveam discuția asta înainte, cum zice? Drake, Adele, cum... Ca pe românește. Pe românește. Trupa Americas. Trupa Americas, maică, sau dacă vrei să o dăm așa mai spre regaz, The Americas. Așa, The Americas. Cu un E pe undeva pe Rusește acolo așa. să se audă bine. Exact. Superb. Mulțumesc mult E pe de undeva prin piesă Loca, Cioca, Moca, Please? E comandă cafea sau ce? Că Mocha numea? ciocolată. Cred că e doar așa o chestie. Un joc de cuvinte. Gagica respectivă era creolă și Da, probabil da. că la asta se referea, că Ok. ciocolată, gen... Făcea referire la culoarea moca. pielii. Exact, Ai comandat exact. vreodată cafea cântând? Și dacă nu, de ce? Pentru că ar fi superb. Și dacă da, cum a fost? Nu știu, eu fac tot felul de tâmpenii când sunt live, mai vorbesc aiurea, bat câmpii, nu știu. Oamenii îmi zic că nu, că e ok, dar mie mi se pare tot Nu, e timpul foarte că ok. sunt... E foarte ok. Așa trebuie să fie. Așa trebuie să fie. Mi s-a întâmplat așa să mai fac comenzi din astea. Te rog mult, adu și mie o apă, dar se schimbă tonul, știi? Adică sunt, toată lumea nu știe, te rog mult, adu și mie o apă, știi? Așa, dar cafea nu, pentru că de obicei nu beau cafea în timp ce Ok, cânt. da. Irită corzile vocale. Nu, deshidratează. Și trebuie Deshidratează. să bei dublu Ok. cantității de apă și pe aia trebuie să mergi la baie. Pauze și dese. Da, e... Și ții oamenii în suspans. Exact. Am înțeles. Apropo de oameni, cum este să lucrezi cu oamenii la evenimente, în general? Fie că vorbim despre cei din trupa ta, care sunt sigur că sunt nemaipomeniți și sunt o foarte bomboană de drăguți. oameni, Da, dar chiar și sunt. cei care vă contactează, cei pe care îi găsiți acolo, la pregătiri, lumini, scenă în general. Depinde. Nouă, mie, hai, o să mă refer la mine Păi de da, data normal. asta. Îmi place foarte mult să lucrez cu oamenii, mai ales că pentru ei cânt, practic, știi? Și pentru mine, dar și pentru ei. Și atunci îmi place să văd că ei sunt fericiți și de cele Ok. mai multe ori sunt. Pentru simplu fapt că Ai venit tu. suntem acolo noi, da, și pentru mine chestia asta e super drăguță. Mi se pare așa, ce fain, e încă un motiv să merg mai departe. Și chestia asta îmi dă de gândit că totuși nu fac chiar rău ce fac. Nu faci deloc rău. Adică oamenii sunt fericiți și pentru Da. mine asta contează cel mai mult. Am nimerit fel de situații, adică la fiecare petrecere. Ok. Hai să ne referim la nunți.
Că toată lumea cântă la anunți, asta se știe la noi, indiferent de cât de mare ești, trebuie să cânti și la anunți, n-ai cum. Păi da, Așa. normal. Dar nu e o treabă foarte bună, pentru că la anunți ai fi surprinsă, sau cel puțin părerea mea. Eu n-am cântat la anunți. Dar, O să cânti. dacă aș cânta la anunți. Pentru că lumea este pregătită să se fie distreze. surprinsă Da, și să se chiar, distreze. da. Dar chiar și așa, dacă oamenilor nu le place ce se întâmplă pe scenă, din euforia aia lor, ies. Am văzut cu ochii mei. Da, Adică nu te aștepta 100%. că, mamă, când la anunț că toată lumea e beată și nu merge ușor. Nu e așa, chiar așa. nu e așa, este o provocare de fiecare dată. Mi se pare că nuntașii se transformă în copii și anume nu mai au filtru și nu mai au cenzura aceea a omului care gândește și poate ia în considerare că nu e frumos să spun asta. Știi, copiii în principiu sunt sinceri și nuntașii mi se pare că sunt la fel. Sigur, Deci, le it's a place, rămân, challenge. nu le place. Da, da. Aici intervine inteligența artistului, că dacă nu le place melodia sau ceva, trebuie să fii foarte pregătit să schimbi. Mhm. Și ăsta e avantajul de a cânta live cu trupă. Corect. Pentru că dacă vezi că, bă, frate, am început cu o melodie și nu prinde în momentul ăla, văd că lumea se risipește sau poate nu era momentul. Da, exact. Imediat, pac, o schimbi și ei vin înapoi dacă le place, știi? E așa un Live challenge. reaction, dacă vrei. Exact. Primești pe loc feedback-ul. Tu discuți playlistul înainte cu cei cu care ai contract? Discut și treaba asta, sigur. De cele mai multe ori îi întreb ce le-ar plăcea să audă. Ok. Care-i Decât, Cel știi? mai des a auzit titlul de piesă pe care ar vrea oamenii să-l audă. Păi uite, spre exemplu, la un eveniment de genul nuntă, nu ai cum să nu cânti muzică tradițională. Ok. Adică nu există nuntă Românească fără tradițională. horă. Ok. Românească, clar, vorbim Ok. de nunțile noastre. Da. Nu există nuntă fără horă și sârbă, da? Și mai O sârbă vor... românească. Corect. Exact, să joace, să iasă foc din Da, din călcâie. podea, știi, și din călcâie, da. Asta e musai să fie la o nuntă. Și apoi apar preferințele. Dar de cele mai multe ori m-am trezit, una au spus ei și alta se întâmplă la fața locului. Trebuie să fii pregătit. Și-au schimbat ei părerea sau Nu, invitații lor n-au reacționat? Starea lor, exact. Ah, ok. Ce și-au dorit ei să audă, invitații nu au reacționat. Și atunci, din cauza acestui lucru, de multe ori riști să dai greș. Că tu te iei fix după ei Corect. și la fața locului nu se întâmplă. Sunt 100 și ceva de oameni care zic, păi ok, dar nu ne place Da, nu asta. ne place Ce asta. facem? Eu nu vreau. Și Vreau ei Eminem. vin, îi vezi că vin, vă rog, schimbați sau lăsați-ne pe noi. că Da, știi. we're professionals. Da, Let da, us da. do it. Și atunci toată lumea e fericită când... Ai avut vreo reacție negativă la o piesă la care nu te așteptai? S-a întâmplat vreodată? La o piesă. Da, la o piesă anume. Nu mi-amintesc chestia asta. Asta e Poate bine, o fi înseamnă fost că ești cineva norocos. care nu mi-a zis. Da, nu, deci e vorba Să de fi dacă... gândit, ce nașpa cântă Da. piesa asta, nu-mi place, ok. O piesă pe care nu ai mai cântat-o niciodată, dar totuși lumea o cere? O piesă pe care nu aș mai cânta-o niciodată. Știi care e frumusețea? Că sunt foarte multe de care m-am plictisit. Ok. M-am plictisit de foarte multe piese pe care le cânt, dar frumusețea este ca de fiecare dată să faci să se simtă ca și cum ar fi prima oară când o cânti. Să fie unic Emoția, momentul. da. Ăsta e secretul pe care eu l-am descoperit în timp Ok. și cânt cu drag de fiecare dată. Da, pentru că practic e alt public, altă scenă și ei nu știu Sigur. cum cântai tu asta data trecută, indiferent că data Sigur. trecută era ieri sau în urmă cu 3 săptămâni. Ok. Și e și în funcție de starea lor, Da, știi? da. Adică când îi vezi că sunt așa super fericiți, mamă, gata, asta e... E ceva, să zicem că în dimineața respectivă ai strâns mâna prea tare cu ariciul tău și te-ai înțepat și poate n-ai chef neapărat să stai câteva ore la eveniment, dar lucrul X te face să ții în stare. Există lucrul acela X? Ingredientul Da, minune? creierul. Nu? Îl montăm. Creierul și faptul Facem că îți flotări place mentale ceea ce înainte? faci. Ok. Da, da, nu. Trebuie să-ți placă neapărat ceea ce faci. Adică eu zic, vorbesc din punctul meu de vedere. Categoric. Că poate la noi în țară și probabil peste tot în lume sunt mulți oameni care nu fac neapărat, nu au jobul pe care și l-au dorit sau l-au visat sau că așa a fost, așa i-a dus viața, așa Da. s-a întâmplat să fie. Eu îi mulțumesc lui Dumnezeu că sunt binecuvântată cu treaba asta. Da. Pot să fac ceea ce mi-am dorit și ceea ce îmi place. Și mă trezesc în fiecare dimineață mulțumindu-i pentru treaba asta, știi? Indiferent că ai sau n-ai chef, îți găsești Da. motivația. Frate, fac ce-mi place. Mai mare binecuvântare de atât nu există. Îți trebuie livrat, corect. Exact, știi?
și îmi revin, beau o cafeluță, puțin apă, mă încălzesc, ascult o melodie care îmi place. Ce asculți înainte? Depinde de stare, nu mă întreba că sunt multe. Nu, uite, astăzi, de exemplu, ce ai ascultat? Astăzi. Înainte să vii aici. În mașină am un CD, CD? ultimul CD, da, Chiar e sunt old cu school. CD-uri, da. Și am și casete, apropo. Pentru cei născuți după anul 2000, CD-ul este un disc, e un Compact cerc. disc. Da, e băgat în ceață și mai mult. Oh. Este frisbee. Se mai joacă copiii cu... Ce? Pentru radar, nu, lasă ăla. Deci este un cerc. E un cerc care se băga într-o chestie, într-o fantă de la, cum îi și zicea, începea CD-ROM, să... CD-ROM. CD-ROM, da, așa, și începe și muzică. Dar oare mai știu ce înseamnă floppy? Doamne, iartă, nici nu mai știu cum se scrie. Da, păi. F-L-O-P-P-Y. Așa, corect. Dar știi că erau și alea de 5,2 Oh, da. inci, alea mari. Doamne, ce Era amintiri. când îți Da, am avut eu când am cumpărat primul calculator, când am primit primul calculator, avea și floppy mare și floppy mic. Wow. O nebunie. Bun, revenind la evenimente. S-a întâmplat să ai vreodată o cerere ieșită din comun care te-a Da. făcut să ridici o sprânceană? Da, sigur că da. Ce ți s-a părut cel mai straniu? De obicei primesc cereri din astea, vreo piesă de folclor de care n-am auzit în viața mea, adică spun cu mâna pe inimă că nu mi-a plăcut Ar întotdeauna cânta să mama, cânt dar nu folclor. știe. Dar știi cât de ciudat e să-i zici omului, îmi pare rău, dar nu știu, pentru că el se așteaptă să știi. Tot. Și vine la tine, da, Wikipedia. și vine la tine melodia aia lui cutare din... Și eu sunt... Nu știu, îmi pare rău, dar nu știu. Și eu zic, păi cum nu știți, că toată lumea o știe. Doar el o știe. Toată lumea minus eu, da. Da, Ok. da. Și atunci zic, îmi cer mii de scuze, dar chiar nu știu. Data viitoare, dacă o să ne mai întâlnim și așa, vă promit că o să Ai, vă ce cânt drăguț. cu mare drag. Și așa, aproape că ți-ai asigurat un nou client. Da. E, Perfect. Da, așa Tu ca idee. ai cerințe speciale atunci când te duci la un eveniment? De exemplu, dacă tot ai cântat-o prima oară pe Mariah Carey, ai nevoie Așa. de apă strecurată prin petale de trandafir sau nu știu ce mai faceți voi? Nu sunt extraterestră. Ok? Nu, sunt un om normal și am nevoi normale. Ok, deci la tine totul decurge normal. Sigur. Bandul tău, The Americas, Mhm. câți membri are? Păi noi ne putem extinde, minim 4. Minim 4. Ăsta e minimul. Minim 4 fără tine la voce? Cu tot cu mine, tot deci cu sunt tine. eu, Da. vioară, Da. pian 3, și tobă. 4. Ok. Deci cu tot cu mine, minim 4. Ăsta Ok. e minimum cu care putem să cântăm. În normal. standard aveți vioară și n-aveți chitară? Da, urmează. Ok, Adică minim interesant. 4 poate fi chitară, poate fi vioară, dar eu ok. prefer vioara pentru că am foarte multe momente cu care ne interacționăm, știi, eu Da, cu vioara și atunci am nevoie de vioară. Ok. Pleacă de la 4 și ne putem extinde la Cât e? Care a fost numărul cel mai mare de oameni care ați urcat pe scenă? Păi pot să-ți spun, spre exemplu, la operetă Da. am 10 de oameni. Cum este fosă. senzația? Cum e exact, da. Cum e senzația? E superb. E E ca ceva un mai vis. bun de atât? Pentru mine, ca și artist? Da. Da, un stadion de 80.000. Ok, deci îți dorești asta. Bineînțeles. Nu toți oamenii aspiră la asta, să știi. Am Da. auzit artiști care spun, nu, mie îmi place o scenă intimă cu 100 de oameni, 200 de oameni maximum și... Este diferit. Da. Sentimentul e diferit și, bineînțeles, abordarea e diferită. Dar eu visez acolo. Deci visez. la 80.000. Nu știu dacă îți putem oferi 80.000, dar 63.000 sigur, 50.000, pentru că atât da, are e sala, are Arena Națională. E minunat și Deci- așa. E perfect. Deci, curând, poate în 3 ani, zic? Da, hai să zicem 3. Ok, 3 mai ani are mult, Alexandra nici mai Crescu la puțin. dispoziție, nici mai mult, nici mai puțin, să umple Arena Națională. O să ne ocupăm de chestiunea aceasta când ne va da go-ul, când va spune că este gata. Bun, Doamne ajută. trecem mai departe. Ne pregătim acum pentru Beyoncé Running. Este o piesă produsă de, cum îl cheamă? Naughty Boy. Da, Naughty da. Boy cu Foarte frumoasă piesa asta. Arrow Benjamin, dacă nu mă înșel, pe Cred vocea că da. masculină și Beyoncé. Prima oară am văzut clipul și am zis, bă, ce nebunie! Și pe aia am stat să mai ascult piesa de vreo, nu știu, 10-12 ori și am zis, da, e superbă. A fost în playlistul meu pe repeat, cred că vreo lună jumate. Atunci și acum în continuare face parte din playlistul meu. Îmi place foarte mult. Eu știam nimerit cu piesa E un asta. joc foarte frumos, da. Când ești tu pregătită, Ronin, Beyoncé, acum în interpretarea Alexandrei Crescu în Vibe Streamers. Merge, mulțumesc.
for lonely walls have changed the way I feel. The way I feel. I'm standing still. And nothing else matters now. You're not here. So where are you? I'm calling you. I'm missing you. Where else can I go? Where else can I go? Chasing you. Chasing you. Memories turn to dust. Please don't bury us, 'cause I got you. I got you. Running, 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 running. Ain't running from myself no more. I'm ready to face it all, but I ain't running, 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 running. Ain't running from myself no more. Together we'll win it all. If I lose myself, I lose it all. I've outgrown the fears that chased. They're standing still. They're standing still. I'm running still. And every voice that cries inside my head forever dries. Forever dries. I've killed the light. Oh, where else can I go? And where else can I go? Chasing you. Chasing you. Running, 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 running. Ain't running from myself no more. Together we'll win it all. But I ain't running, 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 running. Ain't running from myself no more. I'm ready to face it all. If I lose myself, I lose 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 it all. Oh, ce piesă frumoasă. Îmi place. Și ce interpretare impecabilă. Ah, Running, am ascultat acum Alexandra Crescu în Vibe Streamers. Mulțumim mult de tot, Alexandra. Eu vă Acum, mulțumesc. având în vedere că deja ne-am făcut încălzirea, ai cântat 2-3 piese, am stat un pic de vorbă. Aș vrea să trecem puțin la lucruri serioase, să le spunem așa. Ok. Dacă poți un moment de sinceritate, vreau să ne spui Pot. acum câte lucruri poți face cu vocea. Cânti, ai participat, ai făcut dublaj, sau cred că așa se numește, pentru filme. Ce gen, unde se oprește? Care e limita? Am jucat în musical-uri și Așa. încă joc. Ce poți să faci? Poți să faci foarte multe lucruri. În primul rând să cânti, poți să transmiți mesaje. E cel De mai la mulți important ani. să poți să transmiți mesaje. Te-ai gândit vreodată să fii la mulți anior profesionist? Vai, ce tare e asta! Nu, dar Serios? e bună rău. Îți dai seama, să zicem că este ziua... Mesaje personalizate, Păi nu? da, normal. Andrei a făcut 7 anișori, urmează să meargă la școală în 3 zile și este ziua ei. Alexandra Crescu, un mesaj, te rog frumos, de la mulți ani. Și urare. Cântat sau vorbit? Cântat. Păi așa vorbit poate să vorbească și... Cântat, nu știu, bun. și eu pot Hai să vorbi. vedem ce-mi vine acum. Andra, draga mea, azi e ziua ta. La mulți ani să fii fericită și iubită, draga mea. Stai că... Așa pe loc. Eu am început-o ca o glumă, dar am mai lăsat fără cuvinte, deci este incredibil. E De ce nu foarte fac drăguț. oamenii asta?
Asta e o idee Serios, bună. trebuie- Cred că uite- o să pornesc cu o afacere. Cu E, o asta. să pornești, o să pornim o bune? afacere. A, Folosește corect, corect pluralul, te corect. rog, Alexandra, Da, că da. suntem... Așa e corect. Vezi că e live, prima oară s-a întâmplat aici, da? Avem dovezi, adică nu mai e... Super tare. Sau țipător profesionist. Pe vremuri... Bocitor exista pe vremuri. Lasă bocitorul. În urmă cu vreo 100 și ceva de ani, când oamenii mai și beau pentru că aveau niște meserii din alea neplăcute și lucrau prin fabrici și așa mai departe, din ce știu eu, am citit pe internet, nu că m-am citit prin cărți, pe internet, dacă e adevărat sau nu, o să mă contraziceți Cred voi în că- comentarii da, că acum. vedem, nu știu. Erau femei care aveau pixuri din astea, sau mă rog, țevi, prin care trăgeau cu mazăre. Oh, Și trăgeau în geamurile oamenilor ca să-i trezească, până se trezeau. A, cum ar veni ceas deșteptător. Un fel de ceas deșteptător, da. Ce tare, nu știam asta. Te-ai gândit cum ar fi meseria de țipător profesionist? Mamă. Să fii, nu știu, la o instituție publică sau ceva, ai strigat mai devreme următorul și a sunat foarte bine. Dar să fie un următorul mai melodios sau să pui voce pentru call center din astea. Ai foarte Și acum tare părerea ideea. voastră contează, dar mai aveți nevoie de răbdare. În 20 de minute revenim la tine, dar să fie ceva așa. Nu știu, nu crezi că viața ar fi mai frumoasă dacă cineva ți-ar cânta superb în ureche? Cred că Păi ar fi sigur. oamenii mai puțin Da, mai puțin oamenii triști. ar fi mai fericiți, cred Da. că. Da, să fie cineva... Bine, dar contează foarte mult și influența, că na, tot aici ne învârtim cu Da. influența din jur. Contează foarte mult de ce te înconjuri tu, ca om, cu ce oameni stai, în ce Exact. mediu trăiești, ce-ți Anturajul, place. Da, Cum se spune, da. anturajul te ridică, anturajul te coboară. Era o piesă de la Mafia, dacă nu mă înșel. Da. Mai spuneau niște chestii, dar Ia, să nu tata, ne cenzurăm. Nu uita. Ia, uite, vezi? Cineva a ascultat Mafia când era Oh, mică. Da, da, nu mai ziceți la nimeni. Și Nu. paraziții și toți. Rămâne între noi. Da, Bun. Ne deranja muzica aia? Nu ne deranja. No. Vrei să intrăm un pic în subiectul acesta? Presupun că Da, știi ce se păi întâmplă în spațiul Știu, public. frate, dar nu înțeleg de ce atâta zarvă, că tot timpul s-au ascultat piese cu mesaje... Da. Bine, poate nu chiar la modul ăsta, știi? Limbajul e puțin diferit, trebuie să recunoaștem asta. Păi, dar și ei sunt diferiți. Da, sunt vremurile diferite. Nu se mai întâmplă lucrurile acestea N-a acum fost 20 de atâta, ani. Mamă, ce... Da. Aoleu, ce... Într-adevăr, da, nu ascultai cu părinții sau... Ascultai la bloc, la... Asta este problema majoră, cred. De fapt, părerea mea este că asta este problema majoră. Și anume au lăsat niște oameni care nu ar fi trebuit să asculte piesele acelea, să le asculte. De ce? Pentru că erau minori. Asta nu înseamnă că noi la 14 ani ascultam Pavarotti și foloseam Dr. Vox, acela al tău, ca să dăm bună ziua mai bine oamenilor în Este vârstă. adevărat. Dar nu ascultam de față cu părinții și nu ascultam... Erau cercuri mai închise, deși la un ei concert erau cu- super cunoscuți și aveau Da. concerte în toată țara și erau celebri, dar cântau piesele cu cuvinte așa, doar în concerte, nu auzeai la televizor chestia asta sau, nu, știi? pentru că nici nu prea apăreau la televizor, între noi fie vorba. Și mai e o chestie, am văzut recent un status al unei persoane care a fost la un concert Paraziții acum vreo 2 zile și spunea că respect pentru băieții din Paraziții că au încetat să mai înjure în piese. Și anume, momentele de înjurături, stai, nu, nu s-a terminat aici povestea. Momentele de înjurături au pasate publicului. Știi, clasicul, Perfect. să... Da, perfect. Unde? Da, frate. Încă o dată. Păi Știi? și n-au ce să le facă. Da, n-ai ce să faci. Dar eu, publicul e needucat. Eu am venit aici să-l cizelez, să le duc, să-l... Îi pun Da. Pavarotti. Exact, da, să-i pun Pavarotti. Deci, avem cântat pe scenă, voice acting, cântat la operă, Musical. musical. Da, musicalul este o combinație oarecum între pop music și o peretă. Ok, da, Da, e mai spre pop. e mai știi? spre pop, în regulă. Care este diferența? De ce este mai spre Stilul de pop și nu cântat. spre operetă? Opera se cântă foarte... e bel canto. E impostația aia, Îmi știi? place când artiștii sau oamenii în general folosesc cuvinte și presupun că eu le știu pe toate. Ce înseamnă bel canto? Pavarotti. Ah, ok. Adică o voce Pavarotti a greu cântat de operă. reprodus? Da, asta da. Nu, pur și simplu așa se numește stilul Ah, de cântat. ok. Bel canto. da. Pop music este muzica de toate zilele pe Da, care... da. Britney Spears. Corect, da. Ok? Michael Jackson. Da. A menționat doar prințesa și regele, adică nu. De ce ne trebuie mai mult, nu? Nimicuri, corect, bun. Așa, și musicalul este o combinație între astea două. Presupune și dans? Presupune Adică și dans. e obligatoriu să fie și dans? Da, cel puțin în străinătate, da, e musai să fie și Păi dans. și la noi nu? La noi depinde de ce musical aduc ei și pun în scenă. Spre exemplu, eu în Rebecca nu am decât un moment foarte scurt de dans, De ce?
Pentru că așa este spectacolul, Ok. nu este bazat doar pe dans. Sunt dansatori care au momente de dans, dansatorii profesioniști. Eu am foarte multe momente în care trebuie să vorbesc, să intru, să prezint tot felul de stări publicului prin care eu trec. Că, practic, musicalul ăsta se învârte în jurul personajului principal, care sunt eu, și mai există un personaj principal masculin, Da, care se numește Maxim, ok. și practic este povestea noastră de iubire, traume, secrete. Mai poate fi Rebecca, da? Da, Mai da. poate fi văzută Rebecca pe Sigur undeva? că da, din toamnă. Se va juca pe 30 și pe 1. 30 septembrie și 1 octombrie. Unde? Sunt două distribuții, nu știu momentan în care dintre ele Ok. joc, în care zile, la Teatrul Național de Operetă și Musical Ion Dacian. Ok, bun. Deci o să te urmărească oamenii pe social media, presupun că vei anunța Da, acolo. voi posta acolo. Voi vrea să te văd E și eu. musai de... te aștept cu mare drag. Îți place să și dansezi? Adică ai fi vrut să dansezi mai mult în Rebecca sau în general atunci când ești într-un musical? Depinde. Probabil că dacă aș primi o provocare de genul ăsta, aș fi super încântată, da. Mai ales că eu am făcut dansuri în copilărie. De asta adică voiam să... n-ar fi Adică ceva. nu mergi pe freestyle, ci pur și simplu tu chiar ai făcut. Nu, cu coregrafii, cu concursuri, adică... În profesiune trebuie- ești, domne, nu ne jucăm aici așa. Bine, n-am mai făcut de mult Înțeles. chestia asta, dar probabil că cu antrenament poți să faci orice. Da. Eu nu cred că există lucru, tu ca om, să nu poți să faci, nu? Durează, eu pot să nu fac multe lucruri, să știi. Da, și eu, da. De exemplu, eu nu pot Important e dansa, să mă doare vrei. spatele. Nu cred. Da. Te trimit la kinetoterapie, sora mea e kinetoterapie. Perfect, gata, uite cum Am m-am rezolvat. și reglat. Cât durează pregătirile pentru un musical? Uite, Păi, de la 2 la Rebecca. 3 luni poate să dureze. Asta înainte trebuie învățat, Și tot 6 repetat luni, și așa da, mai departe. pe de Și rost 6 luni? tot. Ok, s-a întâmplat 6 să luni. fii în pregătiri 6 luni? La noi nu. Noi suntem ăia care fac lucrurile rapid și Ok, pentru că sunteți foarte înainte. talentați și prindeți repede. Da, Spune hai da, să spune zicem. da, că e Da, bine. da, Așa, e românii sunt varianta foarte talentați PR. și, da, Așa. românii sunt foarte talentați și într-o lună jumate pot pune musical-uri fără probleme. Așa. Da. O să mă omoare lumea pentru asta. Așa. Da, dar hai 2 luni. Spre exemplu, uite, în spectacolul Rebecca am jucat prima dată acum 12 ani. Oh, ok. Și atunci, într-adevăr, s-a repetat 2 luni, zi de zi, fără nicio pauză de dimineață până seara. S-a oprit stagiunea, s-a încheiat practic de tot, definitiv, s-a reluat în vară și când am început repetițiile, stăteam să mă gândesc, Doamne, cum am făcut chestia asta? Doamne, ce greu mi s-a părut, deci nu vrei să știi. E obositor. Mai poți face altceva în timpul acela? Nu prea. Mai ai chef de evenimente? Am avut, dar n-am avut de Adică ales. nu ai de ales, dar trebuie N-ai să... de ales, Da. trebuie. Este obositor, a fost o perioadă destul de obositoare, dar Da. satisfacțiile sunt mari. Da, asta e. Sunt sigur că e plăcut, deși obositor, e plăcut să fii încărcat și să ai o grămadă de chestii Da, și mie îmi place toate să fiu în sfera ta de interes. Asta e mhm. partea mișto. Îmi place Bun, treaba asta. apropo de sferă de interes, trecem mai departe la următoarea piesă, Easy cântăm? on Me, de la Adele, Aha. ce cânti tu. Este piesă extrasă de pe cel mai recent album al ei. Da, este o piesă foarte drăguță, mie îmi place mult. Ok, când ești tu pregătită, Easy on Me, Alexandra Crescu Imediat. în Vibe Streamers. Și, deci pe ea, interpretând-o pe Beyoncé, am ascultat-o și a sunat bine, Mariah Carey, acum să vedem o altă voce grea a industriei. Ce greu. There ain't no gold in this river that I've been washing my hands in forever. I know there is hope in this waters, but I can't bring myself to swim when I am drowning in this silence. Baby, let me in. Go easy on me, baby. I was still a child, didn't get the chance to feel the world around me. I had no time to choose what I chose to do. So go easy on me.
wants to change when we are both so deeply stuck in our ways. You can deny how hard I've tried. I changed who I was to put you both first, but now I give up. Go easy on me, baby. I was still a child, didn't get the chance to feel the world around me. Ain't got no time to choose what I chose to do. So go easy on me. Yeah, yeah. I had good intentions and the highest hopes, but I know right now it probably doesn't even show. Go easy on me, baby. I was still a child, I didn't get the chance to feel the world around me, yeah. Ain't got no time to choose what I chose to do. So go easy on me, yeah. Pa-bam! Pedala aia de pian Da, da, da. lungă. Easy on me, Alexandra Crescu, am ascultat acum în Vibe Streamers. Cred că voi da și o ascultare albumului. Cum ți-a părut comparativ cu celelalte? E vorba de cel mai recent album al cântăreții Adele. 20, Nu cred că am ascultat 30 sau cum se numește piesele. albumul ăsta? Cred că da. Eu Nici știu nu că avea, crede-mă că nu avea știu. 21, 25, Și era în funcție de 30, nu? vârsta la care... Ce tare. Da, asta era povestea. Bună strategia. Mi-a plăcut mult piesa asta. De ok. când am auzit-o mi s-a părut. Bine, ele seamănă așa oarecum. Someone Like You. Da. E cam pe acolo așa, știi? Da. Dar e Păi, frumoasă, e de reproduci un stare. succes, știi cum e. Da, e foarte frumoasă. Și versurile sunt drăguțe. E Mi-a o, plăcut mult. e o Și-mi artistă place. care transmite și e foarte apreciată de public, mai puțin în momentul în care a vrut să fie ea mai sănătoasă și a vrut să intre în formă. Știi? Da. Era corpolentă, să o spunem. Da, dar nu Și a vrut și ea să fie fit. Nu, pentru că este și înaltă. Da, îi stătea bine, asta era imaginea ei. așa o cunoșteam noi. Dar ea a vrut să fie sănătoasă, mi se pare că după sarcină, dacă nu mă înșel, a vrut Cred să că slăbească și oamenii au spus, vai, nu te strica, nu, că ești perfect așa cum ești. Da, mă, dar dacă eu vreau... E deranjant când se bagă oamenii în viața ta, oamenii care nu te cunosc în mod trebuie special. să-ți asumi chestia asta. În momentul în care ești vedetă, Mhm. adică persoană La publică. nivelul ăla trebuie să-ți Da. asumi, n-ai ce să faci. Ți Adică- s-a întâmplat ceva de genul acesta? Că Am avut o experiență- Vrei sau nu vrei, tot Da. persoană publică ești și tu. Nu e vorba despre asta neapărat, dar oamenii simt nevoia când te văd, că tu apari undeva sau încerci, vrei să pătrunzi, să zicem așa, Mhm. da? Oamenii își dau cu părerea, pentru că, nu știu, li se pare ceva normal. Românii sunt sfătoși oricum. Da, suntem sfătoși. Așa e, așa e. Am avut o experiență nasoală vis-a-vis de chestia asta cu părerile și m-am lovit de ea chiar la început, când am, pe perioada concursului Mhm. Megastar. Ok. Concursul Megastar pentru mine a fost foarte, foarte și traumatizant, mi-a dat și aripi, m-a și coborât mașini, știi, pe românește așa. Te-a trecut prin toate stările. Exact, exact. La un moment dat, fiind cam singurul concurs în vremea aceea, Da, atunci de era genul. the show. Exact, Dacă voiai un exact. concurs de talente pentru voce, te uite la asta. a fost ceva foarte calitativ Mhm. și din punct de vedere organizatoric. Și eu mi-amintesc foarte tare că noi eram toți într-o casă, finaliștii am stat într-o casă timp de 3 luni Ok. și ne-am pregătit până să înceapă finalele, știi? Ei, când au început finalele, apăreau tot felul de interpretările noastre pe YouTube și așa. Noi nu aveam acces la internet în casă.
Și ei au fost oarecum inteligenți cu chestia asta, că nu ne-au Ok. lăsat. Pentru că în momentul în care am ajuns la calculator și am început să mă caut și să văd, vai, ce față are, aoleu, are față de cal, aoleu, asta urlă, Oh, ce oameni! aoleu, ce păr are în cașcă, e mătură, aoleu, pentru că, știi, Da. românul, cred că omul în general, Omul dacă în general. iubește pe cineva, vrea să-l desfințeze pe ăla Corect. cu care e în concurență, Al meu e cel mai știi? bun, iar restul sunt Exact. praf. Exact. Da, dar noi eram niște copii. Da. Nu Atunci. contează pentru ei. Pentru ei nu, dar îți spun sincer că eu vreo 3 ani de zile eu n-am mai putut să mă uit la filmările cu mine. Aveam tot timpul în cap chestia asta. Vai, da. Și după aia mi-am dat seama, bă, da, mai bine nu mă uitam, naibii, știi? E o chestie pe care am auzit-o tot pe internet, un actor a spus-o, dar nu-mi scap acum în numele, și anume, dacă am făcut ceva greșit, dă-mi un mesaj și spune. Și dacă nu ai numărul meu, înseamnă că nu mă cunoști suficient încât să-ți dai cu părerea. Da, Și asta e bună. mi-a plăcut treaba asta. Adică Da, nu știi tu prin ce trec eu corect. și nu sări să judeci. Pentru că Mhm. oameni suntem toți. Și voi, vedetele astea, super talentate și super cunoscute la nivel mondial, cum ești tu, Alexandra, sunteți toți oameni și voi aveți sentimente. Și te scoate din ritmul tău o astfel de Dar răutate nu, știi gratuită, ce? chiar Îți dacă nu a pune- fost menită să fie Te ca face răutate. să-ți pui întrebări, Da. la modul că, bă, dar oare chiar așa? Și încep și te macini și te ia anxietatea Da, și, da. și îți pierzi timpul aiurea cu În loc să te chestiile care- concentrezi pe performanța bune, ta și pentru pozitive. a te dezvolta, te blochezi pe asta. Și apropo de lucruri pozitive, cum a fost experiența? Sunt tare curios cum este experiența voice acting-ului în filme. Oh, ce frumos a fost. Tu ai textul, Da. te uiți și la animație în același timp, să mă rog, Da. la film? Da, te uiți practic, vezi filmul în timp real, Ok. secvențele. Da. Să zicem că alegi o propoziție, ce bine mă simt azi. Vezi exact partea aia. Da. Și o vezi pe aia că face, ce bine. Și tu trebuie să redai în același timp în limba română sentimentul pe care ea îl redă Da. în momentul respectiv. E foarte greu. Mamă, ce m-am chinuit, a fost foarte greu. Dar a fost Cât de așa, multe duble challenging. ai tras cel mai mult? Păi cred că cele mai multe au fost la cântat și spun și de ce. Pentru că vocea mea s-a potrivit oarecum ca timbru cu cea a lui Naomi Scott. Așa o cheamă Naomi pe Scott e tipa din care a Jasmine. jucat Jasmine în Aladdin. Așa le s-a părut lor că Da. s-a potrivit. Mie nu mi se pare, dar ok. Nu-i treaba ta, am lasă așa, e acceptat, bine, ok, da. ok. Eu trebuia să sun exact ca ea și să am aceeași stare. Inflexiuni și tot. Și... Da, aceleași vocale, Ok. aceeași deschidere. Și dacă nu, am rămas la Speechless, aia e piesa cea mai grea din film. Dacă n-am tras la refrenele alea, mi-a venit rău pe românește. Și unde mi se părea mie că e bine, supervisor. Da, supervizorul. Era o tipă care Româncă? e supervisor, nu. A venit de la ei. Da, de la la mama ei lor. special ca să ne... Biciu. Exact. Perfect. Dacă n-a stat pe capul meu, am zis, mamă, cred că o bat și pe ea și plec. Nu mai pot. Deci nu mai puteam. Ce mi se părea mie că e bine, ea zicea, nu, că it's too much, it's too... Și nu, era la fel. Deci în foarte multe situații era fix la fel. Adică m-a stors, uite Da, așa mi-a da, făcut. da, da. Știi? Știa că poți un pic mai bine sau un pic mai mult mai degrabă. Ea vroia probabil altceva, Da, să da. nu ies eu foarte mult în evidență ca și artist, să redau exact ce e nevoie să fie redat. Da. Am scos-o la capăt, da, a fost foarte greu. În afară Foarte de Jasmine, ai mai dublat pe cineva? Nu, chiar nu. Am mai dat niște probe, dar nu... Pentru... Nu s-au nimerit. Cum o cheamă pe fata din Frozen? Pentru Nu mai știu cum o cheamă. Elsa. Elsa. Ai dat nu, cumva? a fost... nu mai știu dacă am dat, dar știu că Dalma a fost foarte potrivită pe... Cine-i Dalma? Dalma Covaci. Ok, am înțeles. O știi Da, sigur, da. n-are cum să nu știi, că e foarte, foarte drăguță și foarte talentată. Mi se pare că te prinde foarte mult treaba asta cu dublajul, pentru că într-adevăr e o voce specială. Dacă ar fi Mulțumesc. să dublezi pe cineva, pe cine vrei? Adică Adică să dublez, să fiu ca cineva Da, sau să... nu. În sensul se lansează un film în America și acesta este adus în România și avem nevoie de un actor să dubleze vocea feminină. Din Pe cine filmele... ai vrea tu cel mai mult să dublezi? Nu neapărat animații. Pe Selin. Da? A ieșit un film acum, da. Ok. Deci Eu ești sunt fan pregătit. Selin, Ia da. uite că avea răspunsul pregătit. Ok, da. Mi-a picat fisa că... Abia acum ce s-a scos un film Mhm. de dragoste, love, nu știu cum, nu mai țin minte. Ok. Și apare și ea, nu știu dacă cântă, chiar nu l-am văzut, trebuie să-l văd. Ar trebui să mi-ar cânte, plăcea. că altfel n-are niciun sens. Da, păi trebuie neapărat. Asta cred că a fost făcut înainte să se îmbolnăvească ea, știi? Da. Și a anulat concertele, turneuri Doamne, și cât așa am mai departe. suferit.
Mi-am luat bilet, Ai- în primul rând. Ok. Am vrut să fiu fix în față, să-i văd fiecare respirație, să-i văd tot, dacă se putea. Și când am auzit că s-a îmbolnăvit și a anulat, am zis cam asta e. Pentru mine, cred că se încheie aici. Visul de a o vedea, nu știu dacă N-ai o văzut-o să... până acum. N-am, Ok. n-am apucat, din păcate. Ar trebui să revină, pentru că încă e tânără. Adică, Este, dar boala de care suferă nu e tocmai plăcută și nu știu dacă se poate vindeca. ea afectează nu știu ce are. Sindromul stiff, nu știu cum să traduc, stiff muscle syndrome. Ok, da, Mușchilor, deci rigidizarea exact, da. mușchilor ceva. Adică practic are niște spasme Mhm. musculare Da. și afectează foarte rău. Da, să te trezești că îți fac Da, mușchi corect, așa, indiferent știi? dacă nu dansezi neapărat pe scenă, tot este neplăcut să Îi treci într-o afectează situație de asta. calitatea performanței. Performanței, Și exact. nu poți fi 100% și a zis, bă, mai bine o termin, pun În stop picioare, și mă fac cum se bine, spune, da. decât să mor pe parcurs și... Sau să te faci de râs, pentru că odată ce nu dai 100% în fața publicului tău, pentru că E își iubește trist. fanii, ca orice artist presupun, Sigur. vrei fost devastată să când- fii number one. Da. Bun, trecem mai departe acum. Ariana Grande, ai ales tu God is a Woman. Da, deci trebuie să-ți spun despre piesa asta, Te rog. că n-am cântat niciodată nicio piesă de la Ariana Grande, Așa. dar asta mi-a plăcut în mod special, așa, nu știu. Ce a avut avut ceva. pentru tine? Are așa o chestie soft, așa, lejeră, de vară, așa mi se pare, știi? Ok. Și faptul că God is a woman, why not? Sună tentant. Hai să încercăm și Hai cu, să încercăm și noi, și da. cu o woman, dacă până acum, în ultimele mii de ani, am spus că e bărbat. God, a woman, God is a woman, mai degrabă. Yes. Ne pregătim acum să ascultăm de la Alexandra în Vibe O să Streamers. încerc, Când ești să gata, vedem ce se noi suntem întâmplă. pregătiți. Eu sunt gata. You love it how I move you. You love it how I touch you, my one. When all is said and done, you believe God is a woman, and I feel it after midnight. I feel it that you can't fight, my one. It lingers when we're done. You believe God is a woman. I don't wanna waste no time, yep. You ain't got a one-track mind, yep. Have it any way you like, yeah. And I can tell that you know I know how I want it, yeah. Ain't nobody else can relate. Boy, I like that you ain't afraid. Baby, lay me down and let's pray. I'm telling you the way I like it, how I want it, yeah. And I can be all the things you tell me not to be, yeah. When you try to come for me, I keep on flourishing, yeah. And he sees the universe when I'm in company. It's all in me. You love me how I move you. You love me how I touch you, my one. When all is said and done, you believe God is a woman, and I feel it after midnight. I feel it that you can't fight, my one. It lingers when we're done. You believe God is a woman. Oh. I'll tell you all the things you should know. So baby, take my hand, save your soul. We can make it last, take it slow, yeah. How I want it, yeah, but you're different from the rest. And boy, if you confess, you might get blessed. See if you deserve what comes next. I'm telling you the way I like it, how I want it, yeah. And I can be all the things you tell me not to be, yeah. When you try to come for me, I keep on flourishing, yeah. And he sees the universe when I'm in company. It's all in me. You love it how I move you, my one. When all is said and done, you believe God is a woman, and I feel it after midnight. I feel it that you can't fight, my one. It lingers when we're done. You believe God is a woman, yeah, yeah. Oh, yeah. Ooh, it lingers when we're done. You believe God is a woman, yeah, yeah. God is a woman. Ooh. Oh, yeah, yeah. You
Da. Ce tare e piesa asta, îmi place rău. Da, God is a Woman. Alexandra Crescu, am ascultat acum în Vibe Streamers, piesa interpretată în original de Ariana Grande. Cred că fix pentru faza de la final ai ales-o. Oh, da. Să țipi tu așa tare Destrăbălare și să maximă. nu se supere nimeni pe tine. Da, Că pe n-ai- așa e piesa. Așa e piesa, domnule. Da, eu nu cred, Să da. zic, uite ce s-a trezit și nebuna asta, să ții pe ea. De unde vii, maică? Mi-a plăcut foarte mult partea de hip-hop. Are și puțin rap acolo. Are așa, da, Ba, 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 e ba, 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 balansul ba. ăla frumos Da. așa de, da. Te-ai jucat vreodată? Ai încercat să... N-am încercat, dar probabil că o să încerc după faza asta. Adică am cochetat, mi-a plăcut muzica rap, am ascultat muzică rap, dar nu m-am băgat niciodată la chestia asta. Deși se poartă, uite. Se poartă foarte mult și sună haios. Da, Adică nu chiar te o să aștepți, încerc. știi? Este partea inedită dintr-un eveniment sau dintr-o interpretare, dacă vrei așa. Mint. Cred că m-am jucat cu chestia asta, chiar la una din piesele mele pe care nu pot să vă cânt astăzi, din păcate. O să vă cânt când o să venim live cu trupa. Atunci. Ok, abia aștept, îmi place cum o- sună asta. Da, o să-ți placă mult de tot. Are o parte așa mai rapish, să zic. Ok, bun. Și uite, o să mă gândesc la asta, o să o pregătesc foarte bine pentru data viitoare. Abia aștept. Aici întotdeauna va fi ușa deschisă pentru tine, Alexandra, și microfonul pornit, evident, te așteptăm. Mulțumesc mult. Ai menționat mai devreme Adele, că îți place de ea, că e talentată. Ai spus și despre Ariana că, deși nu-i ascult neapărat piesele, asta te-a surprins. Îmi place, are o Ești tehnică fanul number vocală, one e mișto. al cântăreței Celine Dion. Da, eu sunt. Dacă ar fi să alegi un artist, hai să mergem pe plan internațional prima oară. Bine. Cu cine ai colabora? Stai așa, producător sau cântăreț? Cântăreț. După Cântăreț. aia, dar îmi place cum gândești. După aia și producător. Da, păi e important. Corect. Cântăreț. Păi cu Celine Dion. Crezi că ar accepta Celine Dion un alt artist pe scenă? Nu știu, n-am urmărit concertele ei, trebuie să recunosc. Nu știu dacă are featuring-uri. Ea a mai avut, Da? are foarte multe featuring-uri. Cum? Păi a făcut cu Barbara Streisand. Ah, ok. Ea este, Barbara Streisand pentru ea a fost idolul ei. Ah, super tare. Știi? Adică Da. apreciază foarte mult. Ok. Și îți dai seama să ajungi să cânti cu idolul tău, e cea mai tare chestie ever. Da. Adică mai... E o, top. e o împlinire nemaipomenită într-o viață. Adică după aia poți să spui gata, am făcut-o și pe asta. Și ea a făcut duete cu foarte mulți artiști. Și mai actual și mai Mhm. cu Stevie Wonder, cu cine să mai zic? Barbara Streisand am zis. Uite, cu Stevie Wonder chiar aș vrea să aud combinația aceasta. Chiar piesa lui Stevie, Overjoyed. Ok. E duet cu ea. Da? Sună foarte interesant, da. E pe unul din discurile Loved Me Back to Life. Asta știi că eu sunt fiind, pot să zic că... Nu plecați, stați, nu ascultați acum, așteptați să acum, se nu termine acum, mai stream-ul și stați. după aia vă duceți să ascultați. Bun, deci, Celine, rămânem la Celine? Tu, nu Păi știu. nu cum vreau eu, spunem tu cu cine vrei. Da, Cu eu Celine rămân ai. la Celine, da. Ok, bun. Și dintre, hai să zicem, de sex feminin, da? Ok. Și de sex masculin, Tot internațional. tot internațional, da. Cineva care e pe val rău. Da, nu, ar fi fost fain cu Michael, da, din păcate. E un pic cam târziu pentru asta, dar acum cu era digitală, cu inteligența artificială și cu faptul că putem reproduce vocea oricărui artist prin 2-3 algoritmi, Alexandru cred că ne poate explica, putem face asta. Dar în viață? În viață? Da. În viață. Pam, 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 pam. Vezi că e Nu greu? vine nimic în cap, să Vezi că fiu e... sincer. Dar pentru că sunt mulți. Babyface! Babyface? Da. Stai puțin, Babyface nu este cel care a și făcut puțină pușcărie sau ceva? Nu, ăla este, îl cheamă altfel, e ăla R. Kelly. Nu, R. Kelly, da, Eu R. cred că ești Kelly nu acum mai. la pușcărie. Da, păi nu, de acum începe pușcăria pentru el. Mamă, sărac. Din ce am înțeles. Dar de fapt nu sărac, că a făcut niște nenorociri. A făcut, deci, dar omul R. Kelly a făcut. Nefăcute, Nu artistul artistul. îl ascultăm Da. în continuare că... Sigur. Da, bine, deși ei știi că l-au banat cam peste tot. Nu prea mai... Da, e reacția normală până la urmă, dar cred că în 10 ani se va uita și vom rămâne în continuare cu muzica pe care a lăsat-o pe pământ, că e un om talentat, e un artist talentat, așa. Da, și mai, un om mai pus pe mai gânduri nașpa. cu asta Babyface, de... ce cântă Babyface? E nume de R&B, hip-hopper. soul. Aoleu, R&B. Îți Aoleu. place R&B-ul? Da, pe Cătălina Toma o știi? Da. Păi și nu-ți place Cătălina Toma? Păi, nu pot spune că a fost pe repeat în playlistul meu, dar mie nu-mi place R&B-ul în general. Soul-ul, să zicem. Soul, da. Dar, îți place mult soul. Mhm, da, mhm. dar R&B-ul, ăla așa, Nelly, mai era băiatul acela care avea Depinde, mereu că sunt mai pălării. multe influențe. Nu e pentru, știu, dar nu... Nu-l simți tu? nu, Ok, da. nu. E ok, nu e nicio Deși problemă. unul dintre prietenii mei buni e numai pe R&B Mhm, și mhm. mereu mă lasă așa. Bine, Să ok, zic, dacă ok. vrei tu. Și de la noi?
De la noi. Cu cine aș face eu Da. duet de la noi? În afară de cei cu care ai colaborat deja, lista este lungă, am spus-o la începutul podcastului, dai la început tu și o să, că nu mă faci să repet, că nu-i frumos. Normal, n-are sens. Da. Uite, mi-ar plăcea să cânt cu Smiley. Așa. Mi-ar plăcea să cânt Smiley producătorul sau Smiley cântărețul? ambele. Ok. Ok. Ambele. Așa. Cineva din Noul Val. Să nu aibă mai Noul mult Val. de 23 de ani. Aoleu, ce greu e asta. Pot să spune orice zic. nume, că nu știu exact ce vârstă au. Dar o să caut pe E un băiat talentat. Gata, am găsit. Te rog. E un băiat talentat pe Așa. care îl cheamă Mario. Mario Fresh? Da. Ok. Are piese drăguțe. Îmi place ce Are, am da. auzit. Este practic noul Smiley, din punctul meu de Da? vedere. Mie așa mi se să- pare. să Adică mi se analizez. pare că pentru asta îl pregătesc. Mhm, Știi? mhm. Și cariera lui așa cum este și imaginea pe care o are în public. E ok. E foarte fain. un reprezentant bun al următorului val de artiști. Avem și Să noi țină nevoie tot de, așa bine, de oameni ca el noi, pentru că Smiley, indiferent cât de talentat este, Vremea trece. e de ceva timp în industrie și nu. Da, face foarte bine ce face. Nu, adică ar fi păcat să-l... Gata, ești Păi bătrân. că nu-l du-te pierdem, lasă-l, că nu e atât de... Chiar apropo de asta. acasă. Nu e bătrân, Doamne Există ferește. o vârstă la care artiștii ar trebui să se retragă? Știi cum se duc elefanții spre... Da, normal că există. Că nu mai poți, atunci te retragi. Când nu mai poți sau când nu mai ești relevant? Asta cu relevanța în funcție de ce. Nu ești relevant în funcție de ce, față de cine, Ai față dreptate, de ce. pentru că poți să fii relevant pentru publicul tău care a înaintat în vârstă odată cu tine, Exact. dar nu mai ești relevant pentru ăștia noi. Da, dar Dar ai... nu contează, că tu ai oricum o plajă acolo. Sigur, da. Ok. Mereu am urât chestia asta, să dăm la o parte artiștii mai în vârstă că, nu mai sunt cool, nu mai sunt... Frate, pe au rupt. Da, De ce să îngropăm? Adică gata, le punem cruce și pala la gunoi? Deci ok. oamenii ăia sunt în continuare artiști, chiar dacă au îmbătrânit. Și Corect. și dacă cântă bine și sunt în tonus și... Cum Mai era pot, și dacă- Selin până să se îmbolnăvească, Da, exact, dacă da? încă mai pot duce un O concert, de ce să nu performanță ducă? Ok. demnă de apreciat și așa, Mhm. de ce nu? Adică... Bun, e o deci prostie let the asta. artists be artists. Da, Îi lăsăm da. să performeze în Vă continuare. rog, chiar vă rog, nu puneți preț așa, gata, e bătrân la gunoi. Nu, Da. vedeți întâi ce face omul ăla și ce a făcut până atunci. Corect, da. Și după aia hotărâți-vă dacă îl dați Cum la e gunoi expresia sau aia, dă-i cezarului ce al cezarului. Sigur, da, sunt pro. Și apropo de Cezar, dacă vrei așa, sau să dăm artiștilor ceea ce merită, Aretha Franklin. Oh, da, zeița. Da, păi cam da. Păi cam Zeița. da. Nu cred că e un Oh, cuvânt care da. să o descrie mai bine. Nu, clar nu. Ai ales de la ea Natural Woman. Tot despre femei, dar nu știu ce am avut astăzi, nu mai... Da, nu știu ce ai, zici că sunt... Da, e normal să fii. E normal să fii cu femeile, Oh, pentru păi o că să ești zică femeie. mea, e feministă. Dar e și- normal să fii feminist. Dar și eu sunt feminist. E normal. Adică e bună E treaba bună, nu? aceasta, da. Mai ales Ok. când este feminist cântat, dacă vrei așa. Da. Nu supără pe nimeni. E tot despre iubire și Da. treaba asta. Nu e despre iubirea de sine. Deci Da. și dacă ești bărbat și dacă ești femeie, trebuie să știi să te iubești pe tine prima dată, nu? Indiferent. Ca să poți iubi și pe altcineva. Și să dai mai Așa departe este sănătos. iubire. Pentru Mhm. mai multe sfaturi de psihologie sau de relații, ascultați Vibe Streamers. Yeah. Avem... Facem și un jingle de la... am dat cu capul, n-are nimic. A Natural Woman, Alright. Vibe Streamers, Alexandra Cresu. Acum. Looking out on a morning rain, I used to feel uninspired. And when I knew I had to face another day, Lord, it made me feel so tired. Before the day I met you, life was so unkind, but you're the key to my peace of mind. 'Cause you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. When my soul was in a lost and found, you came along
to claim it. And I didn't know just what was wrong with me, yeah. Oh, till your kiss helped me name it. Now I'm no longer doubtful of what I'm living for. 'Cause if I make you happy, I don't need to do more. 'Cause you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. Oh, baby, what you've done to me. You make me feel so good inside. And I just wanna be close to you because you make me feel so alive. What you done to me, but baby, baby, close to you because you make me feel so alive. You make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. You make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. Oh, baby, what you've done to me. You make me feel. I just wanna be, I just wanna be what you've done to me. A Natural Woman, Doamne, ce Alexandra mi-e Cresu. Da, te cred. V-am S-a încălzit. încins un pic atmosfera aici. Superb. Explicăm și mie cum pot adresa eu următoarea întrebare Așa. la care mă gândeam după o astfel de interpretare. Știi Direct. ce? Direct? Te-ai gândit vreodată că vrei să renunți? Că nu mai poți? O să-ți răspund la întrebarea asta. Te rog. Când a fost vorba să mă înscriu la facultate, Ok. am zis, ok, mie îmi place să cânt. Dar de ce să nu am un plan B? E bine, da. Exact ce vorbeai tu cu aia, știi? Și am vrut să... am fost și am dat examen La ce facultate? la facultatea de psihologie. Ok, da. Și am luat 5. Măcar ai Și încercat. minimul era 6, adică o șansă aveam. Dar asta a fost un semn că Nu e de tine. N-am Nu e ce de să tine caut. cartea sau ce? Nu e vorba de carte. Că, oricum am dus așa că am învățat așa, cam ce credeam eu, că trebuie să învăț. Când am ajuns acolo au fost alte subiecte. Ei aveau altă părere, trebuia să înveți un pic mai mult. Trebuia să învăț Ok. mai mult. Dar de ce clar, da. psihologie? Nu știu, am avut așa eu de asta ca să descoper creierul uman și gândirea umană și să manipulez oamenii. Da, publicul, de fapt. Ok, da. Nu știu, a fost așa o prostie de moment, știi? Și până Dar la mi-a urmă trecut. ai urmat vreo facultate? Sigur, de muzică. Deci ai rămas cu... Mi-am revenit. Ok, da. Bun. Mi-am revenit și am întors la Ți-a părut dificilă? facultatea de muzică. Da. Am auzit, Nu. te întreb asta pentru că am auzit păreri diferite, așa cum Depinde. probabil e normal. Unii au spus că i-a deformat, alții că i-a format. Depinde, este o foarte mare Tu ai fost problemă asta pe în România. canto sau cum? Trebuie să-mi explici Am un pic. făcut și canto. Eu în liceu am făcut canto clasic. Ok, Canto clasic este opera, ceea ce Da, spuneam ok, adineau, da. de Pavarotti. Da. Ca să, așa. da. Uh, Pentru oamenii normal ca mine. și la un moment dat am fost pusă în fața faptului împlinit, să zic. Și mă întrebau profesorii, ce vrei să faci? Clasic sau pop? Pentru că nu ai cum să le faci pe amândouă, pentru că este o tehnică diferită și pentru una și pentru alta și ele nu se întâlnesc și nu ai cum să le faci pe amândouă. Părerea lor. Și m-au băgat așa într-un din ăla, ce fac, Doamne? Și am stat și m-am gândit, cu ce poți să pătrunzi? Adică să-ți câștigi pâinea cu operă? Că dacă nu prinzi post sau dacă nu ești atât de bun încât să fii pe scenele mari ale lumii, stai acasă. Da. Sau intri, sau ești în cor în cel mai bun. Așa era atunci, acum nu mai Da, știu cum e. corect. Am zis, ok, aleg pop.
Aleg pop, că oricum, eu sunt fan Celine, vreau să cânt pop, vreau să cânt muzică ușoară și am rămas pe asta. Facultatea, eu am făcut și liceul de muzică. Nu mi s-a părut atât de grea, pentru că deja erau informații pe care eu le știam, știi? A fost o Și aveam, continuare a studiilor, exact, adică o o aprofundare, continuare. dacă vrei. A fost foarte drăguț. Eu am învățat dirijat, am învățat mai multe Ce înseamnă să chestii noi. înveți dirijat? Să dirigezi un cor. Ok. Să Deci dirigezi. știi practic. Teoretic, dar practic n-am făcut decât la facultate și nu, mi-e rușine să mă expun așa. E plăcut să te asculte oamenii dând din degete? E plăcut să fii lider dacă îți place. Da, da. Știi, să conduci. Și nu? Eu sunt un pic mai așa, mai, adică, ok, nu sunt genul ăla care, hai, Da. știi? Sunt cu mine așa, dar cu ceilalți nu sunt așa, știi? Sunt dură cu mine, nu pot fi dură cu oamenii din jur. E un film, nu știu dacă mai e în cinematografie acum, cu o femeie dirijor. Cu Kate Blanchett sau Tilda Swinton, una nu l-am dintre văzut, ele. trebuie să-l văd. Da, uite, o să caute de Alexandru acum dacă ne ajută. Nu vrea să caute. O să Nu caut vrea, eu mai încolo O să caut și o să-ți spun, ok. pentru că și eu voiam să-l văd. Și dă-ne și nouă 2-3 insight-uri repede de tot despre ce înseamnă să fii dirijor. Chiar dacă ai făcut-o foarte puțin în timpul facultății. E foarte De greu. ce ridic? Cum adică? Nu pare greu. Îți bați măsura, practic. Tu le arăți oamenilor din fața ta pe care tu trebuie să-i faci să cânte toți la unison. Da. Fiecare are lucruri Dar diferite ei de știu cântat. deja asta. Adică nu e o noutate, Da. nu-i surprinzi. Da, dar trebuie să creezi o nuanță. Ok. Deci dirijorul ce face? El știe partitura, ce cântă toată lumea trebuie să Da. știe. N-are voie să nu știe. Dacă nu Ok. știe, înseamnă că e bocciu pe românește. Ok. Așa. Perfect. Trebuie să știe ce cântă fiecare în parte, să știe intrări, să știe pauze, să știe măsurile. Pentru fiecare instrument. Exact, și să în parte. atenționeze, tot timpul să atenționeze muzicienii, da, intrările, pauzele, nuanțele când să cânte mai încet, pentru că ei dacă stau cu ochii în partitură, nu se mai gândesc neapărat la expresivitate. Ok. Ei sunt Ei muzicienii. muzicienii, la ei, Așa. instrumentiștii, da? Instrumentiștii, da. Și dirijorul îi face tot timpul atenți. Acum cântați piano, acum vreau să creșteți, ca să creeze o emoție, să simtă Ok. publicul să-i se facă așa pielea. Ah. Wow, ce frumos! Și să respecte partitura gândită de Deci compozitor. ideea este că nu renunțăm la dirijor încă. Păi nu, Îl mai păstrăm pentru că este de neînlocuit, spui e tu. musai, da. Ok. N-ai cum. Depinde la ce nivel, asta zic. Spre exemplu, la operetă unde cânt musical, este musai să fie dirijor. Mhm. Musai, pentru că sunt foarte multe momente, cheie, unde muzica trebuie să fie Care mai trebuie încet, punctate. da. Ok. Și el știe cel mai bine ce are de făcut toată lumea, sau trebuie să știe cel mai bine. Ok, mi se pare tare. Mi se Da. pare un backup plan, dacă tot ai vorbit tu despre asta cu facultatea de Crezi? psihologie. Păi când te îndrepti spre bătrânețe și ți-a obosit și ție Să vocea, fac un cor și să dirigez în cor. păi de ce nu? Deci deja am două chestii faine Da, uite, astăzi. vezi. Cu plăcere, Mulțumesc. Alexandra. Două idei geniale până acum. Instrument ai încercat? În facultate? Da, nu vrei sau? să știi. La liceu, în clasa 9 mi-am dorit foarte tare să intru la pian. Ok, Nu mai erau locuri la pian și singurul loc liber care mai era la clarinet. ok. A fost cel mai urât an Să din înțeleg că n-a viața fost mea. viața ta. Nu, Ok. nu, a De fost ce? E horror. un instrument greu sau e neplăcut? Nu e Bă, neplăcut, pentru este tine mă foarte refer. frumos pentru cine știe să cânte și să le exploateze și are talentul necesar. Pentru mine a fost horror, a fost like, aoleu, sunam ca o gâscă din aia, și eram, dar ce am făcut, Doamne, să merit asta, știi? Și abia din clasa a 11-a am trecut la pian. Ok, Nu știu să cânt, adică nu sunt Te descurci. profesionistă, mă descurc te descurci. cât de cât acolo, Ok. știi? Dar nu sunt pianistă, să fii pianist înseamnă ani grei de studiu. Îți pare rău că n-ai urmat Da, vreun îmi instrument? pare rău că n-am început mai devreme. Cu pianul sau ai fi preferat altceva? Și cu pianul în general, cu Mhm. pianul. E adevărat, se vocea. spune că dacă știi să cânti la pian, știi să cânti la orice instrument. Depinde de cât de talentat ești și cât de mult studiezi. Pentru că dacă tu ești pianist, faci Mhm. pian din clasa, nu din clasa, hai să zic, de la 3 ani, da? Mhm. Nu ai timp să mai faci și altceva. Eventual să studiezi până ajungi la facultate și să mai poți să-ți permiți să ai timp. Dacă ești pianist concertist, Ok. nu ai timp să faci alt. Cred că se referea la faptul că te joci cu toate gamele sau și ți-e ușor să auzi notele la un alt instrument și să-l ai creierul reproduci mult sau mai ceva. dezvoltat dacă ești pianist din punctul Ok. ăsta de vedere. Adică ai toate șansele să-ți dai seama de toate greșelile muzicale și Ok.
instrumentale și alte lucruri. Știu că și despre toboșari se spune că au creierul dezvoltat nu știu cum, pentru că trebuie să bată, să încerce Da, să... păi sunt splituiți. Da, și da. au Se pare creierul. fascinant cum cu mâna stângă bați ceva, cu dreapta altceva, cu stânga, cu stângul, pardon, calci și cu dreptul nu știu Și cum. sunt ritmuri, Da, adică diferite e diferit. să faci Da, să... e foarte Adică greu. Am încercat, e greu. roboței. Și am încercat și deja, adică am încercat doar cu mâinile, fără picior și era, nu mai am nevoie de 2 oameni să mă ajute. Mișcați-mi mâna asta, că nu e ok. Bun, hai să trecem mai departe. Mai avem aici Ce mai cântăm? Kelly Rowland, When Love Takes Over. Ah, și asta e o piesă drăguță. Nici pe asta nu cred că am cântat-o vreodată. Nu are nimic. fie în O să o prima cântați, audiție. e foarte bine. Noi acceptăm, să știi că ne place mult. Și e așa o piesă tot de vară din punctul Da. meu de vedere. Că eu sunt cu vara, nu știu de ce sunt Păi așa... pentru că e vara afară și pentru că vrei distracție și pentru că probabil te încarcă soarele de fiecare dată. Da, să știi că da. Sunt o persoană solară, cică. Așa mi s-a zis. Ca o floricică. Ca o Alexandra florice. Cresun, Vibe Streamers. Dați drumul la lumină. Alex, mai adu vreo 2 reflectoare ca să Da, se ne încălzească. topim, definitiv. Da. Să ne bronzăm puțin. Bun, Kelly Rowland, When Love Takes Over. Ia. It's complicated, it always is. That's just the way it goes. Feels like I've waited so long for this. I wonder if it shows. Head underwater, now I can breathe. I never felt so good. 'Cause I can feel it coming over me. I wouldn't stop it if I could. When love takes over, yeah, you know you can't deny. When love takes over, yeah, 'cause something's here tonight. Give me a reason, I gotta know. Do you feel it too? Can't you see me here all over alone? And this time I blame you. Looking around for you to hold my hand. I feel like I could fall. Now love me right like I know you can. We can lose it all when love takes over. Yeah, you know you can't deny when love takes over. Yeah, 'cause something's here tonight. Tonight, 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 tonight. Yeah. I've been loving you all the time. 'Cause I want to make it right with you. When love takes over. When love takes over. When love takes over. When love takes over. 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 When love takes over. Yeah. You know you can't deny. When love takes over. Yeah. Something's here tonight. When love takes over. Yeah. You know you can't deny. When love takes over. Yeah. 'Cause something's here tonight. Yeah. Woohoo! When Love Takes Over. Am ascultat acum Alexandra Cresun, Vibe Streamers. În interpretarea originală a fost Kelly Rowland. David Guerra. Yes. Negativ. David Guetta, Păi, bun de colaborat. Vezi că nu mi-ai spus Mamă. producător. Da, păi am sărit Da, etapa asta. și E mai- unul dintre ei, da. E și se ține și este relevant în continuare, E, că nu? tot vorbeam mai devreme despre oameni care are 50 și ceva de ani totuși. Da, nu e, nu Și mai mă e chiar uitam, tinerel. mă uitam și la Tiesto și el are 50 și Da, citiți de 30 de ani. Să faci producții care sună foarte bine.
Da, Adică și ce și crezi, generațiile alea actuale- dinainte și alea sună Mhm, foarte da, actual. Da, e brici, cum se spune pe la noi. Asta înseamnă calitate, fraților, ca să Și înțelegem. o dezvoltare continuă. Adică n-a rămas pe felia lui, chiar dacă tot EDM fac. Mhm, mhm. E adaptat. E adaptat noilor generații. Apropo de asta, ce părere avem despre faptul că se samplează foarte mult cred că din pandemie a început nebunia asta a artiștilor să sampleze. Cred că au avut studiourile închise și ei Da, da. și au început să ia hiturile anilor 90 și au zis, bă, eu nu pot să cânt asta. Chiar astăzi am ascultat piesa de la, nu mai știu cum se numește, Pump It, Pump Up the Jam, Pump It da, Up, da, da, gata, I don't știu, want știu. a place to stay. Da, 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 da. și era interpretată de Bibi Rexha, dacă nu mă înșel. Mhm, mhm. Și cum ți s-a părut? Eu nu cred că... Probabil că am auzit-o, dar nu-mi vine acum în cap. Cum mi s-a părut? Nu poți Îmi place foarte mult Technotronic. Îmi place foarte mult originala și mă deranjează trendul acesta. Dacă erau pe 2, mine, 3 sincer. reinterpretări, ziceam, da mă, băi, hai că au fost ok. Dar nu se mai satură oamenii. Oh, și mai e, uite, remixul ăla după Chaka Khan. Ain't nobody. Da. Aoleu, nu pot să-l ascult. Nu. Pentru mine e dificil. Chaka Khan, ești nebun, n-ai cum. Știi care e chestia? Eu înțeleg și partea aceasta. Noua generație trebuie educată și ea cu piesele care erau foarte bune în urmă cu 30, 40, 50 de ani. Da, corect. Nu îi poți spune pe ei să asculte piesele acelea pentru Nu o că să le placă, nu o le să va zică, plăcea. "A, ce-" N-are cum să-ți placă. N-are cum să-ți placă și nu ține de cultură muzicală. Ține pur și simplu de faptul că am alt gust. M-am obișnuit cu altceva și nu vreau. Și cred că asta este varianta producătorilor de a introduce piesele vechi, da. Și în același timp să-i țină ocupați pe artiștii noi și așa mai departe. Nu e pentru mine, repet, nu sunt neapărat de acord cu asta, dar se întâmplă și, hei, e muzică, dăm play sau nu dăm play. Știi cum e asta? Dacă poți să faci mai bine decât s-a făcut deja, Da. ok, dar Da. dacă nu poți, Lasă așa. las-o. Lasă așa că o strici. Da, O corect. strici și, da, vezi tu, o strică pentru noi, nu pentru ei. Bine, dar asta e ca și cum noi cântăm cover-uri acum, știi? Mhm. Și e cam același lucru, doar că noi le cântăm așa cum sunt ele. Da, nu? cum au fost lăsate pe pământ. N-avem cum să fim toți la fel. Da, Asta da. e clar, știi? Și tot timpul o să aibă o amprentă Mhm. proprie. Personală, da. Dar nu scoate, știi, la modul ăsta, cum zici tu, să vinzi ceva să revinzi. Să... Da, dăm puțin praf și dăm cu oje și am zis că e produs nou. Păi da, dar e piesa de... nu știe lumea. Da. Da, lasă așa și că- foarte multe furăciuni am auzit. Da. Aia cu I'm blue, da bă di da bă Păi și aia tot e un sample, mi se pare că tot Bibi Rexha e sau ceva de genul, nu mai știu cine e. Nu știu, dar dar când am e- auzit-o, Da, se poartă. Se și e poartă. altfel, adică e altfel, dar e aceeași. Te bagă așa un pic îți dă un pic eroare. Exact, ți-e cunoscut sunetul, Da, mă, de unde venea, dar nu sună așa, dar ce e asta? da, Știi? e așa. Dar, Îți na, creează aia e, așa asta o- e muzica. Și am observat trendul acesta și mi-a explicat cineva că este pentru a avea mai multe ascultări pe streamuri, iar au ajuns să fie foarte scurte piesele, cum se întâmpla prin anii 50-60. 2 minute jumate, dacă se poate, e perfect. Am o Da. piesă în playlist de la Boogie with the Hoodie sau ceva de genul ăsta, 1 minut și 57. Masked Wolf, Astronaut in the Moon. 1 minut 57. Don't you worry about rolling Rolling down deep, da. Da, Aia piesa aia e mișto. E bună! Dar e foarte scurtă vorba ta. Da, 1 minut 57. Și eu nu mi-amintesc altceva decât prima Păi, don't you da, worry pre-refren about cred că e, rolling nu știu dacă e down refren. the În fine, și da, după e aia nu mai ciudat. știu ce se întâmplă Am cu înțeles ultimul. că au ajuns să le facă din nou atât de scurte, pentru că fiind scurt, nu-ți dai seama când a trecut, vrei să mai asculti încă o dată, mai dai încă o dată și Spotify, Apple Music și așa spune ce-cing. că, na, ok. E o chestie de marketing. Așa mi s-a explicat și mie. Sună veridic. Nu știu dacă ăsta este adevărul, dar sună veridic. Care a fost pentru tine cea mai lungă sesiune de înregistrări? Acum vorbim doar de partea muzicală, nu de voice acting și așa. Pentru că ai spus că lucrezi acum la piesele proprii, o să discutăm și despre ele puțin mai târziu. Sigur că da. Mai depinde ce a trebuit să fac. Eu nu fac producție, dar dacă e să stau să-mi dau cu părerea sau așa, să ne dăm cu părerea, știi? Poți să stai zile întregi, adică nu e... Dar de înregistrat 2 ore maxim, depinde ce am de făcut. Pe o singură bucată, adică pe o singură piesă. Nu pe o singură piesă vorbim. Da, o singură piesă. Da, maxim 2 ore, maxim. Ok. O oră jumate, depinde.
ți s-a întâmplat să, uite, de exemplu, după aceste 2 ore sau după o oră și jumătate, după ce ai tras, te-ai dus acasă, te-ai liniștit și dimineața te-ai trezit, bă, dar parcă nu... Oh, de fiecare dată pățesc așa. Și ce faci? Deci după ce o să se încheie live-ul, da, o să revedem chestia și o să zic, mamă ce, aoleu, o să încep să mă desfințez singură, că așa fac de obicei. N-am ce să fac. E bine că nu ai- dai comentarii. Cine-i mă Cine asta? asta, mă, să se ducă să învețe să cânte? Afuera! Da, nu, eu v-am zis, eu sunt foarte critică cu mine în ceea ce privește cântatul. E bine ca artist, e bine ca om în general să fii critic, mai ales ca artist, dar e bine să nu overthink it, să nu exagerezi, pentru că pe aia Câteodată. cred că ți iei plăcerea. Îți Păi dai da. singur craca, cum Da, se spune. Da, da. Și știi cum e asta? Mă bucur pe moment, mă bucur de reacția oamenilor și după aia ajung acasă, mă pun în pat și încep și analizez. Mă, dar dacă m-au Da, mințit. acolo am făcut așa, da, acolo am greșit, da, de ce le-a fi plăcut aia, că mie mi se pare că e, știi? Aoleu, ce prost am cântat acolo, Doamne, cine m-a pus să fac așa, știi? Asta este și problema voastră, a oamenilor care știți foarte mult dintr-un subiect. Eu cred că nu știu nimic. Și părerea ta. Ideea este că tu, înțelegând toate nuanțele și toate notele pe care le atingi și cunoscând inflexiuni și așa mai departe, simți că te deranjează ceva. Dar omul, publicul plătitor sau omul venit la eveniment, o să zică, wow, ce bine a sunat totul. Nu o să zică, păi da, mă, dar acolo a zis today și era de fapt today. Da, Adică da, nu e potato potato, nu. Adică publicul nu simte asta. Nu simte asta, mai ales când o faci așa cum o faci tu cu zâmbetul pe buze. Da, eu sunt conștientă, nu știu dacă realizez treaba asta. Doar că în creierul meu se întâmplă alte lucruri, din păcate. Se duce o luptă. Se Da, duce o se luptă. duce o luptă. Și asta pentru că îmi doresc să fie tot mai bine. Mai de bine, da, fiecare lupta dată. pentru mai bine. Și atunci apare chestia asta, e normal. No. Dacă te culci pe ureche, nu mai evoluezi în niciun fel, știi? Adică așa gândesc eu. E normal, e normal. Trebuie Crezi? să cauți... Da, nu, este normal pentru că vrei să evoluezi în domeniul tău și vrei ca de fiecare dată să fie o interpretare impecabilă. Da, îmi Și nu doresc poți asta. doar să reproduci, trebuie să aduci și ceva nou de fiecare dată. Și e greu E după X important. ani de când faci asta. Da, și mai ales dacă cânti aceleași piese și te-ai plictisit de ele și Da. schimbi o chestie, Da. nu cuvinte, că n-ai cum să schimbi cuvinte, Dar ar fi amuzant. mai cânti un pic mai diferit, mi se întâmplă să uit cuvinte și mai bag de la mine și râd singură, știi? Și lumea se uită la mine, ce are asta, băi, râde? Și Și-a adus eu aminte râd de un ca banc. vaca și mă întorc și râd și, aole, de ce a râs asta, e nebună? Mă mai trezesc așa, da. Sunt nebună, dragilor, asta e adevărul, n-am ce să fac. Nebună după muzică. Cum ar și zice după unii, public. sunt cealapa. Cealapa, da, exact. Un cuvânt pe care nu l-am mai auzit de mult. Da. Hai să trecem mai departe. Demi Lovato, vrei tu să cânti de la ea Anyone? Piesa asta este o piesă foarte deep. Ok. Și știu din interviurile ei că a scris-o într-un moment foarte dark din viața Ok. ei. Eu nu sunt în momentul ăla, dar am simțit-o așa, adică m-a atins. Și Poți îmi asculta place. muzică grea, întunecată, dacă vrei să păstrăm cuvântul acesta, când ești bine? Da. Sau trebuie să aștepți să fii tu Nu. rău ca să... Păi dacă ești rău și asculți rău, te-ai nenorocit. Nu Uite, e asta bine. mi se întâmplă. Eu când sunt trist, eu trebuie să ascult ceva cu fericire și așa, sau să stau Sigur. liniștit. E Când sunt musai. fericit, dați-mi muzică depresivă, dați-mi filme de drame și așa. Ce, ești ca Ce o plânge floricică? lumea! Yes! Știi? Cam așa este. Deci e Dar normal. cum ești Nu- cu filmele de groază? Ce faci la filme de groază? Te uiți? Da, n-am nicio problemă. Nici tu, nu? Nu, mă uit, deci n-am absolut nicio problemă. Și în plus, Eu ca să râd, fie un adică film e- de groază bun, trebuie neapărat să fie ceva cu religie. Cu satanism, Da, cu alea, nu? da. Dacă Da, nu vine cel frate, puțin un ești preot de-al să meu, facă gata. o Exorcizări, exorcizare, înseamnă că ne uităm fantome. degeaba. The Nun, ai fost la The Nun? Da. N-am putut să merg, că n-aveam cu cine să merg și am Nu pierdut. e nemai pomenit să te uiți la seria Conjuring. Aoleu, era acum pe ecran. Da, e ultima parte, poarta roșie, L-ai ușa văzut? roșie. N-am văzut. Nu am văzut pentru că e cotat slab și nu vreau Pe să bune? stric o serie bună, da. Pare rău. Și ce-ți recomand, mi s-a întâmplat odată și după aia trecem la muzică. Am fost în mijlocul zilei la un film horror, s-a terminat pe undeva pe la 2 și am văzut ceva, cred că era din seria Conjuring cu exorcizări, dar a fost groaznic de bun, serios. Și ies de acolo, tremurând și văd soare afară și nu, ce Da, se întâmplă, umbră, ce se întâmplă? întuneric. Da, am nevoie Vreau de să fiu darkness. vampir. Da. Mi-a plăcut mult. Da, filmele horror sunt foarte bune pentru că îți mențin inima tânără.
Asta n-am mai auzit-o până acum. Da. Păi Deci- bate și într-una, e sănătos să pompeze sânge. Da, în loc de cardio, nu? Da, e perfect. Mie nu De place ce să alerg, așa că mă uit la un film horror și consider Și că am făcut alergăi mișcare. mai, ok. Am făcut și Dar sport tu pe ziua de visezi azi. urât după ce te uiți la astea? Nu, mi se întâmpla. Mi se întâmpla acum mult timp, când aveam vreo 20 de ani și am văzut Exorcizarea lui Emily Rose. Cred că Aveam, toată repet, lumea a avut coșmaruri 20 de după ani filmul ăla, și am avut da. nevoie în timpul filmului să mă duc la toaletă și am preferat să nu. Nu Da, mai puteam, dar am Chiar preferat a să nu. fost, ăla Și a avea fost top. 20 de ani. Deci nu eram tocmai micuț. Da, asta este. Unii ar zice că erai micuț, da? Fiecare cu ale lui. Bun, să revenim la ale noastre. Demi Lovato, Anyone? Sigur. Alexandra Cresu, Da, ești pregătită? Sigur. Așa să fie. I try to talk to my piano. I try to talk to my guitar. Talk to my imagination, confiding into alcohol. I tried and tried and tried some more. Told secrets till my voice was sore. Tired of empty conversation, 'cause no one hears me anymore. 100 million stories and 100 million songs. I feel stupid when I sing. Nobody's listening to me. Nobody's listening. I've talked to shooting stars, but they always get it wrong. I feel stupid when I pray. Why am I praying anyway? If nobody's listening, anyone, please send me anyone. Lord, is there anyone? I need someone. Anyone, please send me anyone. Lord, is there anyone? I need someone. I used to crave the world attentions. I think I cried so many times. I just need some more affection. Anything to get me by. 100 million stories and 100 million songs. I feel stupid when I sing. Nobody's listening to me. Nobody's listening. I talk to shooting stars, but they always get it wrong. I feel stupid when I pray. Why the hell am I praying anyway? If nobody's listening, anyone, please send me anyone. Lord, is there anyone? I need someone. Anyone, please send me anyone. Oh Lord, is there anyone? I need someone. Anyone, I need anyone. Oh, anyone, I need someone. 100 million stories and 100 million songs. I feel stupid when I sing. Nobody's listening to me. Nobody's listening. Uf. Crezi că a scris piesa aceasta după ce a citit comentariile? Dacă ar citi...
Să intre Demi Lovato la noi pe live? Păi ar fi ceva. Eu știu. Noi așteptăm. Dragă Anyone, Demi, te rugăm, dacă ești pe fir, să ne dai un buz. dă și tu acolo un like, dă și tu un share. Și apropo, urmăritorule sau ascultătorule, cum vrei tu să fii numit, un like, un share ajută întotdeauna să se ducă Da. mesajul Vibe Streamers Mulțumim. mai departe, inclusiv vocea invitatei de astăzi, Alexandra Cresu. Apreciem din suflet. Bun. Care a fost cea mai bună decadă muzicală pentru tine? Fără perioada 80-90. X, asta, da? De ce? Pentru că cam atunci au apărut cele mai bune voci. Ok. Da? Adică ești de acord cu mine? Nu? Da, e pentru Dar tine. de ce? Zi, de ce? Pentru că mie mi-a plăcut foarte mult muzica anilor 60. Oh, ok. Atunci mi s-a părut mie că totul era... Bine, da. Pentru mine. Mhm. Pentru mine. Și, deci pentru tine 80-90. Ok. Păi o să-ți spun de ce. Te rog. Atunci s-a lansat Celine, Da. Mariah, Whitney, după aia Michael și restul starurilor Și restul internaționale. superstarurilor, dar mai jos decât ei. Da, dar vorbind de anii respectivi, da, ai dreptate. Avea... E stupid să spun asta, dar o voi spune oricum și mi-asum. Și voi citi și comentariile. Avea muzica un alt feeling. Mi se pare că era pentru altceva, muzica. Era mult mai reală. ieșea de undeva, din alt loc, din care pare că n-a mai ieșit de atunci. Au mai încercat formații de-a lungul timpului, cel puțin pe partea de rock. Știi care e chestia? Era De și cine un... îți place cel mai mult rock? Ca să-și... Acum aș asculta The Kings. Ape Man. Aoleu, nici Uite, nu ascultăm după aia. Și ascultă și tu, dar după ce se termină stream-ul. E foarte ok pentru că este un rock așa natural, din punctul meu de vedere. Sunt niște băieți care s-au întâlnit și au început să jam și să se distreze și ce amuzant sună versul ăsta și gata, am scos încă o piesă. Știi? Oh. Evident, e foarte mult de muncă în spate, dar da. Mai o chestie. Nici nu era drumul bătătorit. Dacă punctai două note diferit față de cum au făcut-o cei din urma ta, era practic un nou stil muzical. Da. Și atunci s-au dezvoltat foarte multe. Știi? Mhm. După aia, cred că s-a aprofundat și sigur au fost dezvoltate alte nișe, alte rămurele și așa mai departe. Dar pentru mine perioada e cea mai frumoasă, libertate și așa mai departe. Cum am văzut Da. că evident n-am trăit-o, doar am ascultat-o. Poate și din cauza faptului că, sau mai degrabă datorită, când eram mic am primit de la tatăl meu 3 box seturi, 3 discuri, CD-uri, mai că v-am explicat mai CD-uri, devreme da. în live, cu muzica anilor 50, 60, 70. Păi și te-a influențat clar. Da, 50 mi-a plăcut, 60 m-a rupt, 70 am zis, da, nu-i Nu-i foc. ok, da, nu-i foc, exact, merge, n-are nimic, da, 60 perioada aceasta a rămas cu mine foarte mult. Deci pentru tine anii 80-90. Da, nu neapărat. Adică eu eram, spre exemplu, uite, eram copil când am auzit-o prima dată pe Celine și aveam 7 ani când s-a lansat filmul Titanic și Da. acolo am descoperit-o eu, Da. știi? După aceea am început să aprofundez. Spun asta, sunt subiectivă, știi? Dar e normal să fii. Ăsta a fost impactul meu, Da. primul meu impact cu ea. Și atunci ea mi-a rămas în cap și am urmat Da, dar vezi, a pașii avut un click muzicali. la tine. Pentru Da, că și exact, eu, la tot mine. pe Celine Dion, am ascultat-o prima oară în Titanic, cu My Heart Will Go On. N-a avut același click. Sigur, m-a impresionat și mi s-a părut senzațional, dar n-a avut același click. De ce fiecare... Normal, Da, fiecare e normal. cum simte. Acum dacă Apropo de asta, întrebăm cunoscători- ai fost de mică cu muzica? Ți-a plăcut de mică? Da. Ții minte când a fost declicul acesta pentru tine? O să-ți spun, Te rog. mi-ai Ți-am ridicat răscolit, mingea la filet. da. Păi, povestea este cam așa. Eu mi-amintesc că eram la grădiniță. Deci Ok. de acolo a fost magia, să zic. Și cântam cântecelele de copii Da. care se cântă. Grădinița mea e Așa, frumoasă da, rău. Floricele pe câmpii, nu știu ce. Da. La un moment dat, descoperisem o casetă la ei mei cu o piesă în italiană care se numea Edera. Era un film italienesc care rula la noi, nu mai știu exact. Ok. Dacă eu eram la grădiniță, nu mai știu să spun. Deci pe undeva perioadă? 91, 92, 93, 94. Pe acolo, da. Da. Și învățasem cântecul ăla pe de rost. Era un cântec foarte trist. Era o telenovelă din asta dramă. Da. Și doamna educatoare, care mai avea treabă din când în când, nu putea să se numai de capul nostru, știa că dacă ne lasă singuri de capul nostru, iese măcel în Corect. clasă. Și ce făcea? A văzut că mie îmi plăcea să cânt și așa, mă punea în față să cânt Nu și cred. stăteam și cântam în continuu Extraordinar. piesa aia. Și copiii da. se uitau la tine. Da. Da.
Ma. da. Și ei stăteau așa și eu le cântam și după aia mă aplaudau și primeam o bulină roșie, că aveam peretele plin acasă de Ce drăguț. bulinuțe din alea roșii, că așa se dădea atunci, Da. dacă îți mai amintești. Eu n-am primit. Și Da. de acolo cam a pornit... Deci a văzut ceva în tine, da, te-a folosit, copiii că s-a tăceau. folosit de tine. Da, ca să-și facă Așa? treburile Corect, birocratice da. ce avea de făcut acolo și în mine a dezvoltat Super tare. pasiunea asta, știi? Super tare. Uite ce Da. înseamnă influența unui om. Chiar da, Mișto. chiar da. Și influența potrivită. Da, categoric. Influența poate fi Că mai de... sunt Da, și- e un cuțit cu două tăișuri sau cum era Exact, expresia aia. exact. Bun, Un dacă... topor din ăla. Da. Dacă tot am vorbit, cred că de la începutul streamului despre Celine Dion a venit și Da. momentul ei, mult așteptat de tine, presupun. Da, normal. Ceea ce înseamnă că va interpreta arhicunoscuta piesă să My Heart încerc. Will Go On. O va face și o va face foarte bine. E ea modestă, dar nu are niciun motiv să fie modestă, pentru că este e foarte mișto. Alexandra Cresu, My Heart Will Go On, acum în Vibe Streamers. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Far across the distance in spaces between us, you have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when I loved you one true time. I hold you in my life will always go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on.
practic, tu ai pretenția să mai spun eu ceva după asta? Da, de ce nu? În afară de extraordinar felicitări și n-am Mulțumesc. ce. Nu Ești am ce drăguț. și n-aș vrea să se termine interviul aici. De câte ori ai văzut filmul Titanic? Vai, de capul meu. Păi, una la mână, de fiecare dată de câte ori îl dădeau ăștia la ProTV. Ok, și l-au dat de ceva ori. Păi de când eram copil până acum îți dai seama. Da. Bine, acum nu mai am televizor, că l-am spart. Eu l-am spart. De Așa. ce? Păi în pandemie l-am spart pentru că... A fost un act voit? Nu, n-a fost voit, dar eu sunt foarte neîndemânatică Ok. și că foloseam televizorul pe post de monitor. Așa. Și îl căram dintr-o cameră într-alta, seara ne uitam la film și ziua lucram pe calculator. Și până într-o zi când am dat cu el de Am tot cu înțeles. ușii și S-a rezolvat. nu mai avem televizor. Și am luat monitor, Da. ca să nu mai fie scandal. Să nu mai fie tentația de a te Da, uita de a-l totuși muta la tot televizor. Și nu mai am ți-l-ai lăsat acolo. televizor. Nu e bine fără televizor, Te să descurci, știi. te Da, descurci. da, Mai o muzică, mai o carte, mai... Merge, merge. nu-i problemă. Televizorul e ca un parazit, așa, nu știu, îl văd, care îți mănâncă creierii. Depinde la ce te uiți. Atenție. Exact, depinde cum îl folosești, pentru că așa și tehnologia, și internetul, și telefonul pot fi paraziți dacă nu le folosim mai degrabă așa În cum... folosul nostru, da, nu în să ne detrimentul dezvolt. nostru. Mamă, era cât pe ce să urmeze facultatea de psihologie și de-aia. Da, și am citit și eu o carte jumate și gata. Sunt profesor doctor. Alexandra Cresu, Vibe Streamers, asta se întâmplă acum. Aș vrea să continuăm discuția pe care am început-o puțin de tot la început, Da. la începutul streamului, și anume producții proprii. Mhm, Ai spus mhm. că e momentul să O treci să-ți la dau treabă. din casă. Da, te rog frumos, insist chiar. Momentul era de mult, Ok. dar nu pot să zic că n-au fost posibilități. N-am avut inspirație, n-am avut posibilități din astea tehnice, să zic. Momentul a venit propriu, așa, și benefic în favoarea noastră și am făcut câteva piese pe care urmează să le lansez. Ok. Sper, cu Ce înseamnă ajutorul lui câteva? Dumnezeu. 5-6 să zic că Ok. sunt nu la roșu, sunt gata. Da, La, ok. Gata. Da, la alb. La alb, da. Și probabil că le voi lansa, asta sper. Dar în continuare compun și lucrez, adică nu vreau să fie o chestie, am scos o piesă și gata, nu mai scot. Să Vreau dovedesc să și fie nu ceva- mai se da, mai da. întâmplă. Deci vrei să ții în paralel Urmează, da. așa, dar să ai și producțiile tale. Te Mhm. gândești la un album? Da, Se mai sigur. poartă albumele? Păi, nu știu dacă se poartă sau nu, Dar îți dorești dar tu. ăsta este un vis pe care oricum l-am de mult timp. Mhm. Și cred că prima dată, cel mai curând și cel mai rapid, o să iasă un album de Crăciun, că am deja vreo 3 piese de Crăciun. Ok, îmi place. Da, și În sunt română? chiar foarte... Da, în română. Și sunt chiar foarte drăguțe. Chiar o să... Produse originale. Originale, da. Ok. Da. Versuri făcute de mine, linia și orchestrația și producția de Cristian Gheorghe și chiar au fost Da, aș primite vrea și eu foarte să ok. ascultăm Cum să nu? puțin, Da, dar o dă-ne să și nouă facem. ceva acum. Acum, păi uite, spre exemplu, cea mai recentă, de fapt, de Crăciun, Da, am făcut o piesă în colaborare cu corul de copii Corcudor. superb. Și Iubesc vreau să piesele spun care că au a fost cor. Ceva, wow, deci a fost ceva wow. Copiii au fost extraordinari, în colaborare cu Teodora Javorski, că ea este dirijoarea, apropo Ok, ce da, vorbeam da. despre... Este o femeie genială, cum reușește ea să-i pună la punct. Mulți copii de vârste diferite, copii agitați. Mamă, când a zis Teo, stop! Totul lumea așa. Mut. Da, și a fost foarte frumos. Am fost și pe la radio și pe la televiziune, atât cât s-a putut, că na, într-o lună de zile trebuie să fii titirez ca să reușești să promovezi, da. știi? Păi trebuie să Asta încep e cu cea mai nouă. trebuie să încep cu promovarea prin noiembrie deja. Da, în noiembrie trebuie să fii gata cu totul, deja să ai cărțile făcute, cum se Mhm. zice. Da. La ce emisiune te duci, să ai totul aranjat, ca să meargă de Te la gândești și sine. la un clip? Da. Păi, Pentru acestea de Crăciun, mă refer. o să fie. Noi am încercat să facem un clip, dar a fost așa mai low cost la o altă piesă Ok. și nu sunt mulțumită de el. Să știi că se poartă foarte mult Și ăsta a avut clip. treaba cu... Da? Comandul cu copiii. ok, da, perfect. Da. Chiar e Găsesc oamenii pe la YouTube? Media Pro, pe canalul Media Ok, Pro. bun. Alexandra Crăescu și Corcudor, Moș Crăciun. Doamne, ce... Mi s-a oprit mintea. Că e vară și nu mă gândesc la...
Dar Da, e e bine greu să să te știm gândești de la piese de Crăciun, într-adevăr, când afară sunt 35 de grade. Da, dar uite că se zice că piesele de Crăciun se fac vara. Păi ca omul chipzuit își cumpără sanie, cum e, nu? Da. Își cumpără sanie vara și își face... Frigider iarna sau cum e. Probabil, nu era. Nu e Sigur nu bună, era cu nu? frigider, nu. E greu să-și facă oamenii frigider acasă. Bun, deci 5-6 piese sunt deja gata, te gândești la album, avem și piese de Crăciun. Ce teme vrei să abordezi? În piesele pe care Da, le... piesele cele care nu sunt de sărbători. Știi cum e asta? De obicei... Adică ce simți tu ce atunci mă când scrii? inspiră Hai pe să o luăm. moment? Da. Ce mă inspiră pe moment? Uite, am mai făcut și o altă chestie. Am primit un instrumental, o idee, o temă muzicală și fă și tu ceva pe asta. Da. Și atunci las să văd ce mă inspiră, ce îmi vine pe moment. De obicei cam astea funcționează cel mai bine la mine. Că dacă e să faci ceva așa mot-a-mo, pare că nu mai e din suflet. Da. Știi? Pare comandat, cum ar veni. Exact, da, procesat. Da, procesat. Dacă Dar vrei. așa trebuie să-ți lași mintea să simtă ceva ca să poți să dai suflet. Și să când ar simtă. trebui să ne așteptăm? N-am o dată fix. Anul ăsta sper. Anul Sper ăsta. anul ăsta. În toamnă, Ok. cel mai devreme. Păi, Cel mai târziu în iarnă. ok. Păi asta Nu înseamnă vreau să treacă anul într-o lună ăsta. jumate. Mhm. Octombrie e o lună bună. Da. Septembrie se întorc copiii Și am la și școală, au piese treaba. perfecte pentru luna Da. aia. Pentru un pahar de vin ar Eu trebui. sunt așa mai depresivă în compoziții. E bine că dă profunzime, știi? Sperăm. Pieselor. Vom asculta și vom judeca după Da, aceea. abia aștept. O să vin la voi clar să vă cânt ce va ieși. Abia așteptăm și cu trupă cu tot. Mhm. Păi, ca să fie... Live totul, Totul complet. Să simțiți, dragilor, energia aia frumoasă și pură din suflet. Trecem acum mai departe la Sia, Titanium. Este tot o da. piesă produsă de Vighera. De el e, nu? De el e, parcă, nu? Cred că da. Tu ai dreptate. Așa. Și da, într-adevăr, este tot o piesă grea. Discutam mai devreme despre Sia, este o artistă nemaipomenită. Ce mă deranjează pe da. mine e că rămâne cam în același registru, dar Aha. ce e al ei, e al ei. Bă, și mi-a plăcut- eu n-aș zice nu dacă ar veni și mi-ar zice Alexandra, vrei să cânti piesa asta? Da, Hello? corect. Nici n-ai avea cum să spui nu. Doamne, Știi cum? proiectul ei cu Diplo și Labyrinth? LSD? Labyrinth, Sia, Diplo? LSD. Da, e. S-au jucat frumos rău de deci tot. Labyrinth a colaborat cu ea. Da. Mamă. Și Labyrinth, o voce mai puțin cunoscută la nivel internațional, pe cât ar merita, dar special, un om foarte Este, mișto. da, și da. tânăr, adică mă rog, are și el pe undeva pe la 30, dacă nu mă înșel. E tânăr, te rog, să nu E, zici că e bătrân la foarte 30 că tânăr, mor. e foarte tânăr și are doar 30 de anișori, ca să folosim diminutive, că tot așa începusem live-ul. Suntem gata, da? Suntem gata, da. Titanium, acum în Vibe Streamers. You shut it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. Shut me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, ricochet. You take your aim, far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Cut me down, but it's you who have further to fall. Ghost town and haunted love. Raise your voice, sticks and stones may break my bones. Talking loud, not saying much.
I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, ricochet. You take your aim. Far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Stone heart, machine gun, firing at the ones who run. Stone heart is bulletproof glass. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Păi cred și eu că zâmbești. Cred și eu că Am zâmbești. zâmbit, te-am văzut că ai pus mâna așa, am zis, aoleu, ce s-a întâmplat? Așteptam ultimele acorduri. Titanium, am ascultat acum Alexandra Crescu. Eu cred că ți-am zis ție și Cresu. Habar n-am, nu știu, E n-am foarte auzit. bine. Am spus corect de fiecare dată, doar că... Da, chiar ai mi zis, s-a- mie așa mi s-a Da, părut. e bine, atunci Crescu. dacă nu te-a deranjat Asta sau e. dacă nu așa, Nu, așa nu țin mi s-a minte părut. pentru că efectiv am fost pierdut. Minunat. Mi-a plăcut foarte mult. Mulțumesc din suflet. Bun, deci avem producții proprii, ne gândim să le lansăm și când le vom lansa le vom urca pe puncte de suspensie. Păi nu știm că În suntem momentul în care te dai mare cu conturile tale de social media, ale trupei, Da, păi nu, că așa se face. Eu nu prea știu să mă promovez E foarte rău. cu chestiile astea, să bat lumea la cap, dați-mi follow, dați-mi like, dați-mi nu știu ce. Probabil că or să fie lansate împreună cu o casă de discuri Așa. importantă. Asta îmi Ok. doresc. da. Pe toate rețelele. Mhm. Cel puțin așa cred că e bine, nu? Așa este corect, nu că e bine, e absolut necesar. Unde te găsesc acum oamenii? Pe Facebook, Alexandra Pe Facebook, Crescu? da, Alexandra Instagram? Crescu, la fel, pe Ok. Instagram, pe TikTok, Alexandra Crescu Music. Am și Avem TikTok. TikTok. Ce se întâmplă pe TikTok-ul Da, e o Alexandrei nebunie. Crescu? Când l-am descoperit am fost, aoleu, n-am avut viață 2 zile. E foarte ok. Îți este și ție greu să te abții? Da, mie este foarte greu. Mi este foarte greu și la un moment dat am zis, Doamne, am nebunit, am luat o razna, stau numai pe TikTok, ce e asta, frate? Și Te prinde. te prinde rău, adică mai ales la ce mă uit eu. Faci challenge-uri sau ce faci? Am făcut la un moment dat. Cred că am făcut chestiile alea cu Beyoncé, cu nu mai știu ce. Ok. Dar sunt unele care mi se par foarte grele și până nu știu eu că mi-e mai bine stau cu cuvinte. Ce ți se pare dificil ție? E un tip acum care îl cheamă și îmi place foarte mult cum cântă. Rifurile, Aha. în ceea ce mă privește, Da. de cântat, știi? Are o piesă care se numește Ego. Ok. Sam și nu mai știu cum îl Nu e cheamă pe tip. blond? Nu Sam Smith, ăla care își E- vopsește părul. Nu știu cine își vopsește părul. Sigur o să vezi dacă dai. Și e o fază I'm holding it tonight, my Sare disco. ego. Și în continuu așa. Și Doamne cât de greu e să ții notele alea așa, știi? Da. Și am zis, să fac sau nu fac? Sunt așa tot timpul. Nu e cel care a participat la Eurovision, nu? Din partea Angliei. Nu știu dacă a participat, habar n-am. Că, nu e, e blond? E blond, dar Părul se lung? vopsește... Nu, e Ah. tuns așa scurt. Ok, nu știu, nu. Dacă bagi ego, o să-ți apară tipul, că e foarte Dacă pornesc iubit. acum o să se audă. Uite, o să-l caut. Nu acum ulterior, neapărat, când te uiți. Căutăm. e Voi foarte aveți de ascultat talentat. lucruri după ce terminăm noi stream-ul. Eu am de căutat pe TikTok după ce terminăm. Da, deci vorbeam de treaba asta. Mai Da. fac Proiectul se challenge-uri, dar va nu prea des. numi Trupa Americas sau o să aibă numele tău? Uite, asta încă n-am stabilit încă. Nu știu dacă Te-am să aibă prins. numele Te-am meu prins. sau da, dacă ai vreo idee, sunt Discutăm după aia. da, să nu dăm idei. Mhm.
Da, uite, asta trebuie să văd. Dacă să E fie cu important numele meu trebuie sau... să fie catchy. E în română Mhm. sau în engleză? Nici asta nu știu. Nici asta nu știm. Ok. Piesele momentan sunt în română. Am și în română Și. și. Ok. Da, probabil că va trebui să fie un nume mai șpanchi. Da, ideea este că și numele trebuie să fie catchy, dar din ce am observat și am stat de vorbă cu destul de mulți tineri, nu de 30 de ani, ci de vreo 20 de ani, ultra tineri dacă vrei așa, care au spus că ei ascultă piese în limba română pentru că nu știu limba engleză. Nu Da, cred, da, la 20 de serios, ani da. să nu știi limba engleză? Păi da, dar știi de ce? Pentru că totul este dublat. Practic, din cauza ta că dublezi filme, Dar nu ei e, nu mai ascultă. Păi, ai dublat filme? Da sau nu? unul singur. Ai nu mă dublat, da bateți sau pentru nu? asta, Deci da. vezi, a dublat filme. Din cauza Dar Alexandrei, m-au chemat pentru cântat mai mult, nu de vorbit. Îți jur că așa a fost. oamenii nu se mai uită la desene și nici la filme în limba engleză, sau mă rog, în Doamne, alte ce limbi. rău, asta Da, nu e bine. nu știu dacă e rău sau bine, dar e ciudat. Mhm. E ciudat. Deci eu sunt generația Cartoon Network. O, da, mie Eu așa spui. am învățat engleză. Da, Tom și eu la și fel, Jerry, da. dar bine, la Tom și Jerry nu prea se vorbea. Nu se vorbea, nu. Dexter, Ed, Neddy, Powerpuff Girls, Cow and Chicken. Și Mom had a chicken. Da, și muzică bună. Da. Ăla era jazz. ce Da, auzeai da, acolo. da, da, da. În general, în desene, pe vremuri se foloseau piese foarte miștoare, că erau instrumentiști, Fast. se Jazz lucra, fast. tati, se lucra, da. Chiar, și se auzea clar că era live, totul tras în studiourile alea imense de la Warner Bros. Vremuri. Nu le-am trăit, dar am citit despre ele și am văzut pe internet Se pare filmări. că au închis Cartoon Network, nu știu de ce. Ori s-a fuzionat. Nu, este s-a fuzionat. Sien. E CN acum și tu e mai cu... auzi că sunt în engleză Sunt, desenele? nu, sunt în română. Adică Ah, ce am vezi, prins eu nu. când am mai dat așa pe televizor, nici eu nu mă uit la televizor, dar ce am mai dat era în română. Mi se pare lazy. Este. Știi? Dar Mi se nu mai pare are puțin farmecul lazy. ăla, nu N-are, mai e nu. bucuria aia că... Doamne, păi abia așteptam să mă uit la desene. Da. Zici că aveam... Acum ei au și totul la îndemână. Nu în finalul lor, evident, așa se schimbă lucrurile. Este la îndemână, nu mai au momentul acela de așteptare, de anticipare, de emoție. Noi când dădea Tele7 ABC Popeye, plecam de pe stradă, adică ne jucam, Da. eram un mid-volley, dacă vrei așa, ne pregăteam să dăm un voleu la minge să dăm gol. Începe Popeye, Se făcea gol. praf, da, Știu, așa că eram aveai și noi. jumătate de oră sau 40 de minute în zi în care te uitai. Și vorbim de anii 90, nu vorbim de înainte de Revoluție. Da, asta e. Așa atunci lumea se uitau la... Oamenii se uitau la... Ce era atunci? Mihaela? Ce Mihaela, Lolec și Bolec, dacă nu mă înșel, și ăla cu nu Zaiți Pagadi. desene? Da. Zaiți Pagadi, te prind eu iepurașule sau cum? Da, Nu mai știu, ceva de genul. Da, Le-am vremuri și prins pe vremuri. final pe astea, dar le-am prins puțin. Da. Face parte din istoria noastră și ne-a ajutat să ne dezvoltăm și să Așa e. ajungem aici. În ce limbă ai preferat să cânti? Ok, cânti în română, cânti în engleză. Mai cânti în altceva? Cel mai... Da. Am primit tot felul de provocări de-a Ok, lungul te rog. timpului. Am cântat în maghiară. Ok, spune ceva, un maghiară, adică un refren. Păi îți spun și de ce. Pentru că am jucat în Romeo și Julieta și Așa. a fost distribuție maghiară. Și a trebuit să cântăm în maghiară. Da. Măcar acolo 3 cuvinte. Corect. Și suna ceva, era cântecul în care cei doi, Romeo și Julieta, se căsătoreau și cântau unul altuia. Și era ceva de genul Sipel seret niven, Ok. nincs szebb, ég a tűzveg. Și suna așa un pic. Da. Adică Nu tot ce pare a cântă declarație ei de așa. dragoste. Da, zici că vine să-ți dea una peste ochi. Asta e una. Am cântat în armenește, Ok. care mi-a plăcut foarte mult. Deci, Trebuie datorită să spun că prietenului nostru, nu știu. Capriel de Deian, care din păcate nu mai este printre noi, un chitarist de jazz foarte bun pe care l-a avut țara asta. Așa, chiar luna asta se împlinește un an de când nu mai este printre noi, din păcate. Datorită lui a trebuit să mergem la un festival de armenesc, de muzică armenească, și mi-a dat vreo 5 piese. Mamă, așa mi-a făcut. M-a nenorocit. Dar e foarte frumoasă. Nu limba. înțelegi și ai învățat după... El mi-a scris... sunete. Exact. După ureche, Da. practic. Și suna ceva de genul Ghisere in hogim datar que uanser Jesus zumem yerazel Jesus zumem que sirel. Cine știe ce cântă acolo? Cine știe ce zic eu aici? E că e de iubire, Da. e așa au zis. Sună, adică... Dacă e altceva îmi pare rău. Da.
Pentru ascultătorii noștri Foarte armeni, băgați-ne o titrare. Da, a fost foarte, foarte... Ceva... Și stilul în sine e greu de cântat, că sunt foarte multe melizme și e un stil aparte, oriental așa. E Ok. oriental, nu? Cred, Da, pe partea aia. acolo, Aha. pe acolo. Așa, în ce limbă am mai cântat? Doamne, au fost multe. Ceva din Asia? Aia cu Opa Gangnam Style. Ok. Psy. Când a fost, da, Ia, vremea te ei rog, atunci, te rog, știi? ceva, dacă mai ții minte. Păi de ce? Că știam doar Sarunde, Va- Sara da. că atâta se aude Sarună, Op, eu asta știam. Da, Opa Gangnam Style. Acolo se termina, nu mai... Prima piesă care a făcut miliardul, dacă nu mă înșel, pe YouTube. Da, aspar. A fost mare nebunie. Ok, deci te-ai jucat cu multe limbi și este distractiv. Presupun că e distractiv, adică e Franceză, un nu mai challenge. zic asta, deja Franceză, e ok. italiană, spaniolă, Da, asta nu mai le italiană, doa. spaniolă, astea sunt ale o grămadă. noastre, Da, știi? da. Important e să treci un pic și peste, să vezi Da. cât de Să frumos te e. provoci, să te Mhm, provoci. mhm. Și e mișto. Bun, avem o limbă, am vorbit despre limbi, despre limbi de cântat, adică la asta Da, ne sigur. referim. Mai e o piesă de interpretat pe final. Aș spune, pentru orice om normal, când anunț piesa aceasta, am putea spune că am păstrat pentru final ce era mai greu. Da, crezi? Dar, păi, Da, este știi, greu. e Da. greu, dar mi se pare la fel de greu ca toate celelalte piese care au fost înainte. Da? Da, adică mi se pare că am intrat în streamul acesta direct pe expert level. Știi? Difficulty expert level. Mă bucur. Și acum asta ar trebui să fie fatalitatea, dacă știi Mortal Kombat. Da, Știi? da, m-am jucat când Fatality. eram- Finish him. Avem The Show Must Go On. Mhm. Este... Pentru că e o piesă de, cum să zic eu, cu greutate. Puțin spus o piesă cu greutate. Și mesajul, și cine a cântat-o, și cine a Exact, compus-o, și... exact. Uite, un pic așa, nu mai gândul la... Abia aștept să ascult cum va suna Sper să nu te dezamăgesc. sub nicio formă. Până acum n-ai făcut-o, mă îndoiesc că se va întâmpla fix la final. Ești Deci, super drăguț. încă o dată, Alexandra Crescu are piese noi pe care urmează să se le lanseze în o lună, 2 luni, până la finalul anului, a promis ea. Are și piese de Crăciun pe care le vom asculta pe YouTube, Alexandra Crescu. Avem și trupa Americas Da, pe și YouTube. da, avem Dă și un pe subscribe, dă un follow acolo, caută-o Mulțumim. pe Instagram, caută-o pe Facebook, caută-o pe TikTok. Da, Primești sunt acolo. challenge-uri de la oameni? Nu știu cum e asta, n-am primit până acum. Dar ar fi fain să primesc. Ba da, am făcut chestia asta. Îmi spunea cineva, vrei să cânti piesa aia? Și ăsta e challenge. Da, ăsta este, Da, da. am fac și chestii de astea. Bun, dacă vrei să te distrezi și să o amuzi și să o provoci pe Alexandra Crescu, caută-o pe TikTok, Vă aștept la mine să așa, vorbim. în spațiu digital și urmăriți-o, este un artist foarte mișto. Mulțumesc. Rămâneți cu Vibe Streamers, avem o piesă pe final, The Show Must Go On, și abia aștept să o ascult. Când ești tu gata, eu sunt Eu doar sunt gata. urechciulită. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtains in a pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore? Show must go on. The show must go on. Yeah. Ooh, inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Whatever happens, I leave it all to chance. Another heartache, another failed romance. On and on. Does anybody know what we are living for? I guess I'm learning. I must be warmer now. I'll soon be turning around the corner
show must go on. Yeah, yeah. Ooh, inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Ooh, yeah. Whoa, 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 whoa. My soul is painted like the wings of butterflies. Fairy tales of yesterday will grow but never die. I can fly, my friends. Show must go on, yeah. Show must go on, yeah. I'll face it with a grin. I'll never give it in. On with a shout. Ooh, yeah. I'll top the kill. I'll overkill. I have to find a will to carry on. Ce tare! Băi, reacțiile astea mie îmi plac! Super! Mulțumim!